Ascultați Vorbitorinci, un podcast de Radu Paraschivescu și Cătălin Striblea. Și zice, Sergiu? Zic, nu, Victor. Victor? Și mai cum? Sunt bătrân, 90 de ani, să n-aude nimeni. Nu se simte. Nu spune. Pe 91, da. Aha. Mergem pe blat. Ah, ce interesant, deci ați cunoscut-o pe doamna Bulandra. I-am jucat cu ea, a fost partenerul ei în două piese. Și cum era doamna Bulandra? Era foarte mișto. Dom'le, dacă vrei să-ți bagi joc de cine, fă tu o piesă a ta și bate joc de ea. Uh-huh. Dar ce ți-a făcut Shakespeare, ce ți-a făcut Chekhov? Ca să-l calci tu în picioare, să-ți bagi joc de el, de ce? Și m-am întors spre doamna respectivă și am întrebat-o, zic, văd că îl tușiți destul de bine pe Rachmaninov. Îl tușiți și pe Enescu după pauză? De mă, luna asta fac 30 de ani. De presă? De când lucrez în mediul ăsta, că presă n-aș zice că mai fac, dar fix toamna asta, da. Uite, s-au împlinit 30 de ani de când fac treaba asta. Dar în alte media sunt jurnaliști care au contracte direct cu casele de pariuri. Ceea ce, din punctul meu de vedere, nu este în regulă. Așa cum mi se pare în neregulă să văd sportivi în activitate care au contracte cu pariurile sau, nu știu, la foști, e o discuție la foști, dar nu-mi stârnește nicio plăcere. Doctor honoris causa al un ATC. Da, acolo i-am rugat să mă facă pacient honoris causa. Da, zis că e mai bine, doctor. Mă laud, da, îmi place să mă laud, pentru că n-am martor, ci nu mai eu spun. Nu poate, nu poate confirma nimeni. Așa a fost. Și Bacău era Cotcodava, pentru că prim secretar de județ era Alexandrina Găinușe. Mm-hmm. Și vorba unui cunoscut de-ai mei care zice, băi, și mă uitam afară și e întuneric, am dat drumul la aerul condiționat și a venit 1 octombrie, știi? Mm-hmm. Toamnă, adică. Da, da, da. Ce toamnă? Azi e 4 octombrie. Când înregistrăm noi. Da, și e foarte cald afară. Și când difuzăm e 5 octombrie. Uite, așa o să fie viețile noastre de acum încolo. Eu le zic la toți, o să fie cald, dar nu o să fie problemă că e cald. Problema o să fie cu aerul condiționat, o să mai pice, nu o să mai pice. Ai dat drumul la aer? Dai drumul. Dau drumul, dar nu, acum în ultima perioadă n-am mai dat drumul. Recunosc că de vreo câteva săptămâni. Da? Da, nu s-a răcit în bloc reglat, sau ce? Nu, cred că m-am reglat eu, păi, să știe cum, printr-un stil de viață mai... Sănătos? Da, mai contribuie, sănătos, da? Bănuiesc. Ești mai slab, ții mai bine la căldură. Da, înainte eram... A fost o poză cu noi doi. A pus cineva de curând acum pe așa. YouTube. Erai mai gras. Mai buflei, așa. Da, da, da. Da, am fost înfiorător de gras. Da. Deci am povestit, la un moment dat aveam 110 kg și îmi pierdusem trăsăturile. Da. Semănam cu un mezel biped. Știu și un banc foarte frumos ăsta cu toamna, în care ea zice, ia uite, iubitule, frunzele sunt argintii, ce vântul bate, seara e rece, stelele se văd frumos... Poți să mai pui din astea poezie de toamnă, știi? Ce așa. Învățam la școală. Și el, uitându-se așa, și zice, ce vrei tu? E toamnă. Apropo, eu nu o să spun un banc, o să-mi aduc aminte de un prieten, a murit cu ani în urmă, profesor de română, așa. Care la un moment dat, enervat de un elev, i-a dat nota 0, deși n-ai cum să-i dea omului 0, dar a făcut altceva din el pe urmă, pentru că le dăduse peste vară sau imediat după vacanță celebra compunere despre toamnă. Celebra, da. Celebra, așa. Și Zoli mere, al nostru. Panere, da. Așa, da. Zoli al nostru, care nu prea știa limba română și care dădea pe la școală, dar fără mare folos, i-a adus o compunere formată din 3 cuvinte, dintre care unul era titlu. Yeah. Și titlul era Toama. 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 Și dedesubt scria, e toană. Ce bun. Atât. E, da, da, da. Excelent, mi-a plăcut. S-a enervat, domn profesor. În ce clasă erați? Erați mari? Așa. Da, nu era. Eu eram deja profesor la Făgeți și... Ah, și el era un copil, da, da, da. Nelu Ardelean mi-a povestit că avea un copil în clasa 6-a, 7-a, gimnaziu, în orice caz, da. Asta a fost compunerea lui. Excelent, da. Frumos. Da. E toană. E toană. Da, da, da. Păi e aproape poetic, dacă stai să te gândești. Să știi, da, da. Da, da. E aproape poetic. E toană. Da. Și gândiți-vă dacă uneori nu e așa. Mă rog, nu mai pare să fie o toană, pare să fie un lucru care se întâmplă. Da, n-a mai plouat cam de multă vreme pe aici, prin București. Da.
au fost vreo 2-3 porții de nori. E o secetă îngrozitoare. Simple amenințări. Da, știu, da. Știu. Nu știu cum o să fie săptămâna viitoare, că plec, am două lansări, habar n-am. Crezi că vine sezonul ploios? Nu știu. Că așa o să avem musoni și sezonul uscat. Nu știu, nu știu. Am luni o să fiu la Caransebeș, imediat după radio plec. Ah, da, da, da. Plec cu Ionuț Badea și cu Remus Răureanu, facem o expediție literară. Fac și ei lansările cu tine? Vin și ei cu mine, ce sunt ține de urât, da. Dar sunt în public acolo. Da. În public, nu la masă? Păcat de Dumnezeu. Păi poți să-i pun și la masă, da. Nu e o problemă. Sunt locuri. Și pe urmă, a doua zi dimineață, trecem pe la cofetăria Select. Ești direct interesat aici. Sigur, că trebuie să-mi aduci niște ișlere. Așa. Și Doboș. Și Doboș, da. Baiglin n-am cerut. Okay, deci Doboș și ișlere. Bine. Doboș o să aduci la multă lume. O să fac o listă. Da, o să fac o listă și pe urmă sper să am unde să-l țin. Și a doua zi, pe 10, plec la salonul de carte hunedoreană, care are loc la Deva, am fost și anul trecut, fac și acolo lansarea ultimelor două cărți, celor mai noi, și cam așa o să fie. Și mă întorc la București pe 11 miercuri, când seara o să am bilete la Mircea Baniciu. Și când te duci acolo, te duci la prietenul acela al tău care face multe feluri de mâncare, cel care v-a făcut 15 pizza da, ca să votați? 16 chiar. 16. Da, o să mergem la Bebe, la Petișora, da. O să suntem invitați la el la masă după lansare la Caransebeș. O să am grijă să-i trimit un mesaj și să-l implor să aibă să milă. Să-l inviteze la 12-13, da. Da, nu, nu. Da, și lasă că Ionuț și Remus mănâncă. Ceilalți, da, pentru mine să rezerve ceva, hai nu frugal, dar decent. Și echipaj, eu aș veni la o conferință cu păi oamenii ăștia. Nu, că eu acum sunt cu piciorul și n-am. Da. Nu știu dacă la cadrul general se vede, am un picior, o să explic, dar am zis, vrei să-ți mai las un banc să-l zici la oameni? Stai pe care să-l zici. A, da, pe ăla cu care zice, auzi tu, soțul tău vorbește în somn? Și zice, nu, al meu e parșiv, doar zâmbește. Bun. Excelent, s-a părut. Șurubăț. Da. Cam asta e programul acum. Ce am mai făcut? Am fost la Târgu Mureș, la Bookfest. Da. Unde am avut, cred, 8 sau 9 lansări, nu mai știu. Da? Da. Una vineri, grosul, sâmbătă cred că au fost 7, dacă nu mă înșel, la una am fost doar moderator și duminică una la care m-am oferit, recunosc că am spus, dacă am făcut 8 și n-am pățit nimic, pot să fac și pe a noua, mai ales că a noua era cu Sandu Stermin, la care eu țin foarte mult. Și pe care l-am lansat și eu, în aceeași săptămână l-am lansat la București Cismigiu și are cartea pentru copii. Cum am devenit vrăjitor și a povestit o grămadă de lucruri noi, Sandu. Este absolut fascinant. Da. Deci copiii au căzut, au căzut în fund, cum se spune. Așa a fost și la Târgu Mureș. Da. Este magician. Duminică la ora 11, într-un oraș de provincie, nu prea e mare spor. Mai ales acolo la teatru, când e un pic pitit, deși e ultracentral. Și pe la 11 fără 10, așa... Ceva lume, dar nu cine știe ce. Și au început să vină părinți cu copii. Da. Și s-au umplut acolo. Da. Și Sandu, într-adevăr, are lipiciul ăsta la toate tipurile de public, nu doar la copii. Când povestește, când spune poveștile lui... Da. Și sclipesc ochii și se bagă trăiește, cu totul acolo. Trăiește, deci îmi place mult, îmi place mult de el. Să-l mai lăsăm să se ducă pe vreo două insule și în vreo două jungle. Și îl mai chemăm. Și îl mai chemăm o dată să mai spună toate... cu asta. Dar chiar să-i lansăm invitația asta. Sandule, dacă scapi, peste 2 ani vii din nou să ne povestești. Adu-și un craniu cu tine. Acum a venit la Târgu Mureș și a avut un craniu de cal și unul de vacă. La București a venit doar cu cel de cal. Așa. Și s-a instalat panica la avion. Îți dai seama, s-a oprit, avea un geamantan special pe care mi-am ținut piciorul eu după asta. Și a venit acolo și vameșii, polițiștii de frontieră sau ce sunt cei de la security. Ce e asta? Un craniu. Ce craniu? De cal. N-a vrut să plătească răscumpărare. De cal. Cum un craniu de cal? Ce sunteți dumneavoastră? Păi sunt profesor, îți dai seama discuția în momentul în care panică, becuri roșii. Cine ești dumneata, domnule? De ce umbli cu astea la tine? Dar ți-a povestit acolo cum lucru pe care nu l-a povestit aici cu șarpele?
Nu? Când s-a dus în... E în Laștina aceea din Brazilia, da, care e cât Transilvania, știi? A povestit el așa. Și la un moment dat a văzut un șarpe, o anaconda, care stătea pe un green din ăsta, stătea la soare, se odihnea. Și, mă rog, biolog, Sandu știe care e treaba. Da. Domnule, înseamnă că a mâncat, nu e periculoasă și... Să intrăm în vorbă cu ea. Mai mult de atât, s-a dus și a prins-o de coadă. Și a început să o tragă de coadă să vadă cât de grea e. Cine a avut pisică să încerce cu anaconda. Da. Și îți dai seama că șarpele a plecat, adică... Da, norocului. Da. Norocului că a plecat, că putea să întoarcă. Exact. Da. Nu, a povestit alte lucruri acolo. Bine, nu mai știu aici dacă a povestit, cred că da, cu craniul de... Cu craniile de, cu caiman. Care, de caiman, cu care a trecut prin vama în Brazilia. La fier la mama. La fier la mama. Ce personaj. Dă-i un episod, uitați-vă la el. Salutare tuturor, prieteni, bine ați revenit la Vorbitorinci și salutare, Radu Paraschivescu. Te salut, Cătălin Striblean. Avem o viață foarte plină, chiar dacă acum sunt dublu șchiop în această situație. Ai mai procurat ceva? Păi nu, dar am șchiopă de obicei cu piciorul ăla și acum l-am și întorsă cu mică fractură, numai cât să... Asta pentru că ai fost la festivalul Enescu. Băi, să știi că m-am gândit că dacă nu mă duceam în seara... Cultura e riscantă, să știi. A fost o seară incredibilă din punctul ăsta de vedere, că eu m-am dus la ce a zis Cristian Măcelaru, care a fost aici invitat și stă absolut onorat. El a povestit așa despre Sinfonia a treia de Enescu, stând la masa asta, și a zis, veniți să vedeți că am făcut ceva special. Că am făcut cu numărul de muzicieni pe care Enescu l-a cerut, cu clopotele din final, care trebuie să sune ca în satul copilăriei mele. Și am zis, sunt curios. Eu să văd cum au lucrat. Da, asta a fost primul concert de final al Măcelaru, al doilea în tot festivalul. Și, da? Și în seara aia am trăit o experiență, dar și tu ai fost acolo, am fost mulți. Trăit o experiență formidabilă. Și onoranta Diana și onorabila Diana. Și lângă mine, în stânga, stătea domnul Victor Rebenciu, exact, care în câteva minute... Care va stă în dreapta. Va stă în dreapta, peste câteva minute. Așa. Ocazia asta știi și invitatul. Și a fost absolut fabulos. Domnul Măcelaru și orchestra s-au fost fabuloși. Și eram cu o stare atât de bine că pluteam, mă rog, vorba bine, că dacă aș fi plutit, n-aș fi pățit nimic. Dacă aș fi plutit. Și acum trebuie să înțelegeți cum. Deci, în România sunt făcute tot felul de șanțuri. Care ele astupă diverse lucruri așa și pentru că furt, corupție, muncă, cum să zic, care nu-i de calitate, muchia șanțului unde a fost tăiat cu flexul ăla a rămas sus unde era trotuarul, dar șanțul, neavând umplutura de calitate, s-a lăsat în jos. 3-4 centimetri cât de ajuns să nu-l vezi noaptea, să calci pe muchie și să pățești chestiunea asta. Da, urât. Bă, doare în șir, așa, asta e problema. Noi ți-am și propus să stai și o pauză, să amânăm Galați, dar n-ai vrut. Nu, păi am zis că-s cam mai ușor, dar după asta mi-am dat seama că nu-i chiar atât de ușor. Mă rog, fac tot ce trebuie să fac. O să fii refăcut până la Cluj? Noi mergem la Cluj pe data de 28 sâmbătă. Hai să ne punem de acord ca să și ascultătorii. Vă putem confirma Clujul, stimați prieteni, este pe 28 octombrie. Dimineața la 11. Dimineața la 11, pentru că este sâmbătă și mergem la Cinema Arta din Cluj. Astăzi am primit confirmările. Începem să spunem, deci, stimați clujeni, venim. O să înceapă și campania publicitară, o să găsiți link-ul de bilete, o să fim acolo și avem o temă excepțională propusă de domnul Paraschivescu. Nu mai știu când am propus. Știu când am propus. Mergând spre Galați. Nu, la o masă. Ba, nu. Cred că le-am propus pe toate atunci, eram inspirat de anumite elemente. Da, era România educată, România furată, România plagiată. Cred că asta e tema. Da. Fiind și într-un oraș universitar. Asta e tema. România educată, România furată, România plagiată, numai bună în zilele în care un grup de inițiativă de la AUER, cum îi place să zică domnului Paraschivescu, s-a dus la universitate, la SNSPA și a zis, lăsați-vă de școală, știi? Da. Băi, excelent. Nu e? România poate să fie atât de proastă, nu? Unii români pot să fie atât de proști, deci pentru mine este formidabil încât în țara asta să te duci să le spui unora, chiar dacă te enervează cine conduce școala aia, să spui, ia lăsați-vă mă de școală. Nivelul ăsta încă nu-l atinsesem. Mm-hmm. Și acum, într-un fel,
Îi dau dreptate domnului Traian Băsescu când a zis școala românească produce tâmpiți, da, pentru că pot să identific unii foarte clar. Ăia care au pus mâna pe pliant și s-au dus să le distribuie. Băi, prietene, deci așa ceva? Știu. Așa știu, ceva? Da, zic că e o temă bună. Da. Culmea, deci pentru noi și pentru, probabil că și pentru tine, lucrurile astea lezează cu atât mai tare cu cât noi lucrăm cu cărți și îndemnăm pe oameni să citească, să facă, să... Da, și să-și facă din carte un prieten, nu o obligație, nu un medicament, nu, Doamne ferește, un prieten. Incredibil. Da. Țin minte că la discuția aceea care era la o masă totuși, că prin aburii bunei dispoziții, țin minte că eram la masă când... mai eram la hotel, Serban Pedan. Acolo eram, da? Acolo eram, când v-am dat și tema pentru Iași, v-am dat și tema pentru Timișoara. Eu zic că ne-ai dat-o pe drum, dar să mergem. Eu așa țin minte. Da. Și am o memorie care încă funcționează. Dar cea pentru Timișoara nu mai țin minte, cea pentru Iași. Partidul Ceaușescu Nostalgie. Asta e pentru Timișoara. Pentru Timișoara și pentru Iași, de ce am plecat, de ce aș mai fi rămas. Foarte interesant, da. Vezi? Iată, domnul Paraschivescu, deci acum știți toate temele, Iașul, funcționează pe bază de aligote, domnul Paraschivescu. Eu n-am stat cu voi în seara aia, să știți. Stai că tu n-ai stat. Eu n-am stat cu voi în seara aia. Știu, știu că am pierdut multe, că acolo au venit amici de mine, m-am dus, stau cu piciorul întins, că de dormit n-am dormit. Da. Aia a fost ziua. Mm-hmm. Fraților, până atunci domnul Paraschivescu a scos Până când m-a cunoscut, da, este Julian ediție Barnes. Nouă a lui Julian Barnes sau unei cărți a lui Julian Barnes, una dintre primele, Before She Met Me se cheamă. Ea a apărut prima dată la Humanitas în colecția, nu era Raftul Denise, era Raftul Întâi, în care mai apăruse, mi se pare, și Metroland, tradus de Mihai Miroiu. Și Nemira, la un moment dat, a pus mâna pe tot Julian Barnes și a făcut o serie de autori, cred că foarte bine a făcut. Before She Met Me, Până când m-a cunoscut, a mai apărut odată și acum apare cu o altă grafică, un alt tip de copertă, mai apropiat de cultura pop, mai puțin clasic. E o povestioară care te ține. E amuzantă, e și cu dragoste, și cu înșelăciune, și cu un pic de dramă, și cu un pic de crimă, dar mai bine mă abțin. Da? Oricum e foarte bine, habar n-am de traducere, sper că a ieșit bine, dar de scrisă, scrisă splendid. Asta pleacă către voi? Exemplarul ăla, Exemplarul acesta pleacă... E semnat, da. Da, e și semnat. Acum, de ce vă spunem asta? Pentru că pleacă la comunitate, adică la membrii noștri plătitori. Vă mulțumim tare mult pentru efortul vostru și pentru sprijinul vostru. Încercăm în mare măsură să întoarcem aceste mici cadouri, lucruri pe care le avem, ne sunt la îndemână și putem să le facem pentru că vrem să trăiți o parte din experiențele noastre. La fel am procedat cu Festivalul George Enescu și trei dintre membrii plătitori au putut să meargă la concerte, sper că le-a plăcut. La fel am procedat cu filmul lui Tudor Libertate, Giurgiu, Libertate și... A fost o situație ciudată. Un cetățean din știința mea a ajuns la film pentru că ceilalți doi câștigători nu s-au mai prezentat. N-am înțeles de ce și îmi pare rău că aveam posibilitatea să meargă și, apropo, filmul este... E foarte bun. Foarte bun. Deci filmul este foarte bun. Așadar, tot la membrii plătitori vom pune această carte, o să tragem la sorți. Vom pune și altele. Sigur. Pune și altele și sper eu să punem și alte evenimente. Adică asta ar fi interesant. Iar acest este exemplarul pentru voi. Deci mulțumesc. Să nu-l țin la mine. Da. Vezi, să vezi pe care îl dai. Și toți, îl dau pe cel cu semnătură. Așa, fă-l altul, nu pe ăsta. Toți membrii noștri plătitori, undeva între noaptea de marți și miercuri săptămânal, primesc un newsletter cu toate faptele bune ale săptămânii ce urmează, adică dacă vor să știe unde să meargă, ce să facă săptămâna asta, cum să se distreze. De exemplu, în podcastul la comunitate, săptămâna aceasta newsletter zice așa, ca să știți, că joi se lansează albumul Byron, pe care o să-l găsiți pe toate canalele obișnuite, adică unde sunt și podcasturile, și de asemenea se deschide stagiunea simfonică, să vă dau. Vă spune lista de concerte a lui Byron, festivalul de film documentar de la Oradea, în general o grămadă de lucruri pe care să le găsiți și la care să mergeți, că e și important să mergeți. Rugămintea noastră este, mă rog, dincolo că aici inițiativa voastră de a fi membri sau nu, să dați un like, un share, un subscribe la canalul nostru, pentru că ne ajută să împărțim ceea ce credem noi că e o România normală, sau cel puțin eu așa cred.
Da. O Românie mă în care... Da. Cred foarte tare în sentimentul pe care Șerban Popescu, prietenul nostru de la Arad, mi l-a transmis la un moment dat și a zis, băi, m-ați făcut, mi-ați dat din nou nevoia de a fi intelectual. Ce frumos. Da. Și avem doi prieteni, Șerban Popescu. Avem doi mai prieteni. Mai avem unul. Da. La Unicovero. Corect. Da. Astăzi, așa. La finalul episodului de astăzi, Șerban Popescu nu va fi, dar va fi restaurantul domniei sale. Unicovero. O să vedeți cenaclul și pe unul dintre membrii cenaclului. Da, e adevărat. Domnul Ionuț Badea. Care va veni cu mine în turneu, mini-turneu de lansări. Da. Da. Și frumos. Veți asista la o discuție despre fotbal. Da, uite, cu Ionuț am fost și am mai spus asta și la Festivalul Enescu, regret, încă sunt în priza regretelor că s-a terminat festivalul ăsta care a ținut o lună și pe care altă dată, nu știu, l-am privit nu cu distanță, dar cu mai puțină implicare. Acum, sigur, de unde am și scris niște articole pentru blogul festivalului, am fost mai legat și mai prezent. Am fost la destule spectacole de acolo, la destule concerte și e greu să... Nu e greu, e idiot să faci clasamente, să spui care a fost mai bun, care ți s-a părut mai frumos. Dar poți să spui. Pot să o faci. Ce ți-a plăcut? Deci mi-a plăcut multe lucruri. Mi-a plăcut Imperialul cântat așa. De un pianist norvegian, Leif Ove Andsen, Andenes. Mi-a plăcut Marta Argerich cântând Prokofiev tot la pian. Mi-au plăcut concertele dirijate de Cristian Măcelaru, evident, foarte mult. Dar m-a uns pe suflet ultimul concert la care am fost, care a fost la Ateneu sâmbătă după masa la 5. Veneam de la o discuție de la un club de carte care se cheamă Cartea e parte, al Roxanei Brănișteanu, și cu ea am fost, am capturat-o și am dus-o la Balada pentru vioara lui Enescu, compusă la 14 ani, la Sinfonia concertantă pentru vioară, violă și orchestra lui Mozart, o splendoare, și la Sinfonia pastorală, a șasea, a lui Beethoven, cu un bis din Bărbierul din Sevilla, cu un dirijor italian, Roberto Abbado, excepțional. Deci atât de mult m-am împlinit concertul ăla și la Ateneu, Ateneu arhiplin. A existat un singur moment neplăcut la sfârșit, când, publicul n-are nicio vină de data asta, concertul cu tot cu bis s-a terminat după 7 și la 7:30 începea un concert la Sala Palatului, iarăși mare... afișul, și ei au trebuit să plece pentru că era transmis în direct la TV și intrarea se făcea până la o anumită oră, așa că a existat o mică impolitețe involuntară a publicului care la aplauze a început să iasă spre Sala Palatului. Să vă spună domnul Paraschivescu, autorul celebrului ghid, cum îl și aplică care la festivalul Tușescu. Da, ia ziceți dumneavoastră. Și reeditează. Astăzi am vorbit cu cei de la Tehno și mi-a spus că mi-au schimbat pagina, doi pagina de autor. Haideți, spuneți dumneavoastră cum ați proceda la festival. Haideți, ziceți. La festival a fost enervant. Da. Sătușa. Erau câteva nuclee de tuse, agasante, și cred că și pe Cristian Măcelaru l-a indispus ce a auzit din sală, pe lângă aplauzele la momente nepotrivite. Și în spatele meu era unul dintre acești centri ai tusei. Am stat răbdător. Ionuț poate să confirme că era lângă mine. Și la pauză fusese Rachmaninov. Concertul 2. Da, pian. Super. O plăcere nebună. Și m-am întors spre doamna respectivă și am întrebat-o, zic, văd că îl tușiți destul de bine pe Rachmaninov. Îl tușiți și pe Enescu după pauză? Dar a fost un glonț prost plasat pentru că doamna era străină. Și mi-a răspuns în engleză că fica, nu dumneai. Și zic, dar în condiția asta nu. Prins. Da, adică ai făcut semnul. Probabil că aveam o mutră suficient de antipatică să-și dea seama că despre asta era vorba și am spus, zic, dar ieșiți în stat, ieșiți sau nu veniți, dacă asta e situația, dacă fata are vreo afecțiune, ceva, că nu-i vina ei, nu veniți cu ea, sau dacă are atunci un acces, ieșiți un pic din sală până se potolește și veniți după aia, nu tușiți 3/4 de oră într-una. După care a fost pauza și doamna a venit și mi-a spus foarte ostil în engleză, să știți că fetița mea plânge. Și eu am răspuns tot în engleză, măcar nu mai tușește. Că să ai când bebece. Da, adică, totuși,
Păi te mai gândești la el, la el. Ți-am spus, zic, oamenii ăștia din jur au plătit, s-au plătit serios ca să vadă concertul ăsta, nu ca să o asculte pe fica noastră, ok, n-are nicio vină. Nu, dar sunt niște uzanțe până la urmă. Adică nu cred că sunt eu mega sclifosit. Cred că așa se procedează. Te-ai întâlnit cu o nouă viziune asupra vieții în care nu ai voie să faci copii să plângă. Să știi că e o întreagă dezbatere. Dar n-am făcut-o să plâng. Ba da, ai făcut-o să plâng. Ea m-a făcut pe mine să plâng de ciudă, că n-am auzit concertul, am auzit-o pe ea. Și am scris un articol Festivalul Tușescu, pentru că nu mai era Festivalul Enescu. Dacă a plâns, a plâns ca urmare a acestei interacțiuni. Dar eu cred că interacțiunile astea sunt necesare în viață. Nici nu cred că înțelegea ce îi spun. I-a explicat maică sa. Okay. A văzut un eveniment între tine și mama sa. Da, acum, m-a scos pe mine vinovat? Nu, ți-am spus că te-ai întâlnit cu o nouă gândire asupra vieții. Ți-am spus foarte clar. Da. Există un curent de gândire care astăzi spune că nu poți să atingi pe cineva cu o floare. Da? E o întreagă discuție. Bine, la mine cu florile e rezolvată problema de mult și cu mărțișoarele, dar eu o să trăiesc după principiile astea, după care ai voie să atingi câtă vreme faci un act de pedagogie minimală. Nu e un act de violență, nu este o răbufnire, este trebuie pur și simplu o explicație privind unele maniere, mai ales într-o sală de spectacol. Eu nu sunt susținător acestui punct de vedere, dar mulți oameni chiar cred în treaba asta. Privește, știu, există pedagogia urletului, să lăsăm pe copil să ni se suie în cap, să urle, să ne dea cu o tigaie peste scăfârlie, pentru că așa crește și se dezvoltă armonios. Să fie la ei acolo. Mie mi-a plăcut Alexander Kantorov cel mai tare, din tot ce am văzut, pentru că acest pianist francez, despre care gazetele scriu că este reîncarnarea lui Liszt, și din tăcere a făcut muzică. Deci a avut în interpretarea în bisuri, a fost chemat la bisuri, de două ori a fost chemat la pian și chiar și acolo unde nu a atins clapele a reușit să construiască ceva. A fost uluitor, un om foarte mic, așa, slab, diafan, de-a dreptul și atingerea sa asupra tastelor, cred că le-a pus la toți un nod în gând, le-a tăiat răsuflarea. Și încorporarea asta a tăcerii în ceea ce făcea a fost absolut formidabil. Nu am mai văzut pe nimeni. Da. Știi că probabil că instinctul zice că trebuie să ocupi spațiul ăla. Da. Că tăcerea într-o sală de concerte când lumea te plătește să... A fost pentru mine, a fost ceva, o experiență de altă natură. Dar oricum mai mergem și la edițiile viitoare. Peste 2 ani. O să fie tot Cristian Măcelaru, directorul artistic, și peste 2 ani și peste 4 ani, din ce știu eu. Iată. Deci asta înseamnă că 2 interviuri. Și avem ce povesti cu el. Da. E păcat că s-au suprapus inevitabil. În aceea zi, la aceeași oră, au fost evenimente în locuri diferite, dar asta e. E festival. Nu, calendarul a fost foarte plin. E festival. Să spun și de Anna Tifo, o chema pe violonistă, italiancă, mă rog, româncă, născută la Cagliari, și Răzvan Popovici, pe cel de la violă, pe care îl cunoscusem cu 3 zile mai devreme la Unicovero. Da, și cu care m-am revăzut așa, fulgerător, câteva secunde după concert, un spectacol cu Roberto Abbado, dirijor, și cu Filarmonica Teatrului Comunal din Bologna. O splendoare! Imediat o să vină Victor Rebenciuc, dar să știi că mi-am păstrat câteva gânduri după întâlnirea cu domnia sa. Așa. Aș vrea să mai explici câteva expresii, dacă e posibil, și aș vrea să-mi explici despre davele comuniste pe care mi le-ai adus în vedere, nu, socialiste, pe care mi le-ai adus în vedere în drumul nostru spre Galați când ai fost povestitor. Exista obiceiul acesta al îndăcirii citadine. Da. Așa era vorba de Sucidava, Pelendava și așa mai departe. Îți povestesc. Îmi povestești că a venit invitatul. Și poate pur să-mi zici ce mare cântăresc din România te-a sunat la un moment dat la telefon. Ok. Să-ți propună ceva neașteptat. Victor Rebenciuc. Ascultați Vorbitorincii, un podcast de Radu Paraschivescu și Cătălin Striblea. Oameni buni, Vorbitorinci, v-am promis această întâlnire absolut specială pentru noi și suntem onorați să spunem că domnul Victor Rebenciuc a venit în studioul nostru. E
e un mare semn de bine pentru noi și e o cărămidă foarte bună pusă la temelia construcției astea pe care o facem și care are nevoie de gândire bună, sănătoasă și respect, să zicem. Și gânduri de bun simț transmise României. De asta v-am invitat și vă mulțumim. Eu am venit din curiozitate, pentru că știam din școală de ornitorinci, dar de vorbitorinci încă nu știam. Să vă explic. Și mi-am dat seama că e vorba de vorbitoreală. Mai e un segment intermediar, să zicem așa, scriitorincu. Asta e un titlu de carte a lui Dance Mihăilescu. Și atunci la... Da, și atunci... Actorincu, da, dar noi avem și ascultătorinci, da, avem și mâncătorinci, că avem o rubrică de mâncare. Doamne, e o viață nouă. Este, și eu zic, și un dicționar nou. Da, da. Nu, de la Dan ce m-am inspirat, că el spunea în cartea lui, într-un text despre scriitor, că e o creatură ciudată, cu tot felul de trăsături luate din mai multe locuri și că are gradul de bizarerie pe care îl are și ornitorincu. Și atunci el s-a auto-intitulat scriitorinc. Și noi am licitat. Ok, îi place. Șocul de rață. Așa. Era și o piesă, nu? Capul de rățoi sau ceva. Da, de... da, lui Ciprian. Da. Ați jucat în ea? Da. Nu. Nu ați jucat în ea. Încercam să... E o piesă bună. E o piesă bună. Zic că n-am mai văzut-o de vreo 30 de ani, cred. Acum se joacă comedii mai decoltate. Ah. Ok. Și pe asta se... tot timpul, la toate teatrele, tot timpul îi vezi jucând toți în comedii, fiecare joacă câte 17-20 de comedii dintre astea, mai decoltate așa, unde se vorbește mai liber, mai buruienos. Nu, buruienos, așa, limbajul. Da. Da, am văzut și eu că sunt multe comedii, dar sunt și actori foarte buni în comediile astea. În unele, nu în toate. Afișele variază. Câștigă bani, cred. Pentru bani și pot face deocamdată. Asta încurcă foarte mult activitatea teatrelor. Treaba asta, pentru că actorii sunt răspândiți și cei care se ocupă cu organizarea spectacolelor au mari probleme, pentru ca să încerce să găsească posibilități de a-i întâlni în teatru pe cei care sunt într-o distribuție și să le poată programa spectacolul. Asta e situația deocamdată, până nu se... Înainte nu era voie, n-aveai voie. Angajat într-un teatru fiind, n-aveai voie nici să joci la un alt teatru, trebuia o aprobare specială pentru chestia asta. Și activități independente nu se putea face înainte de 89. Și acum se face la mica înțelegere. Cine vrea și cine nu vrea. Cine are o diplomă, diplomat în arte, teatru, evident, poate să facă chestia asta. Teatrele nu cere nimeni diploma. Conducerea nu se poate opune. Sau se poate, dar preferă să rezolve amiabil. Bine, în principiu există obligativitatea de a cere voie, de a anunța teatru că urmează să faci ceva și, evident, să obții o aprobare. Nu o să mai... Mergeți la teatru? Adică... Păi, l-am văzut la Alter. Da, numai la teatre care vin din Nord. Asta chiar așa se cheamă, Teatru din Nord. Teatru din Satu Mare. Da, Satu Mare, da. Și sunt unguri, de obicei, acolo. Da. Și am admirat bucuria lor că joacă în spectacol, lor erau fericiți că joacă actorii, dar nu pot să spun că a fost un spectacol deosebit. În afară de faptul că vezi niște oameni bucuroși că au această posibilitate să joace într-o piesă pe care probabil nici nu s-au gândit vreodată, să cânte pe scenă, să fie... Dar ceva deosebit? Ceva deosebit ați văzut în ultima vreme? În ultima vreme? Da, nu. La teatru. Nu mă duc la astea deosebite, n-am mai fost, nu mai intru în teatru. Vă place? Rău, greu de tot intru și nu am, nu. Astea noi normale, cu oameni dezveliți, cu fete în chiloți, cu băieți cu chiloți, dar în altă parte puși în cap, de exemplu, nu vreau să... Nu prea vreau să... Și discutăm despre problemele astea,
De astea cu înjurături, tot timpul se înjură, tot timpul se duce așa în viață. Păi, viața este aia pe care o iubiți tu, asta e viață. Înjuri să-ți găsești scuza pentru care înjuri pe scenă, ce rost are? Dar la Festivalul Enescu v-am văzut des. Acolo nu riscați. Nu riscam. Da? Și asta m-am și gândit, pentru că în teatru, în ultima vreme, există ideea asta, după o idee de... Așa. De ideea de trei surori a lui Cehov, facem noi altceva, o altă chestie. Nu înțeleg care a fost motivul și unde apare în spectacolul piesa trei surori, nu știu unde. Deci există o acoperire și asta nu... Dom'le, dacă vrei să-ți bagi joc de cine, fă tu o piesa ta și bate joc de ea. Dar ce ți-a făcut Shakespeare? Ce ți-a făcut Cehov? Ce ți-a făcut Calderon de la Barca? Sau mai știu eu care alt mare scriitor, dramaturg clasic, ca să-l calci tu în picioare, să-ți bagi joc de el. De ce? Înseamnă că pe asta trei surori, asta e cu referință directă. Înseamnă că ați văzut-o pe asta. Nu, n-am văzut-o, dar acum. A, ați auzit? Asta am văzut-o. În prima variantă. Am văzut-o, eu am văzut-o de asta. Asta de la Național. Asta de la Național, am văzut-o. Eu am văzut-o aia de la Târgu, de la Sfântul Gheorghe, în prima variantă, tot de același regizor pus, dar era vorba de trei surori acolo, numai că era tratată într-un mod modern și nou. Ori eu sunt din alt secol. Să-ți spun ce făcea domnul Rebenciuc la Festivalul Enescu. Spune. Era șeful galeriei, cum se spune. Da. Deci a răspândit cei mai mulți de Bravo. El conducea, dacă a auzit Bravo. Am auzit sau... Bravo, da. Eu stric Bravo la muzică. Știu. Dar și la asta vreau să spun, că la nimeni, hai să zicem, Gould a mai lucrat puțin, a mai aranjat el niște concerte de pian, chestii, dar și cu respect, până la urmă. Nu? Dar cine să schimbe Beethoven? Cine? Nu există așa ceva, dar Shakespeare să intre cu picioarele. Toți se stricăm. La Cehov, la fel, la Alno, de asemenea. Facem ce vrem, da. Da, interesantă ipoteza. Cum ar fi să încep să umbli la muzica clasică? Să bagi acolo o sârbă. În Wagner. O sârbă din Wagner. Da. Iată o idee. Da. Dacă o să se producă așa ceva de la domnul Rebenciuc, e ideea. La un dat se poate face, de ce nu? Da. Ah, bine, dar s-au făcut. Există mici introduceri în piese rock. Începutul din Sinfonia a 5-a. Dar sunt chiar numai primele măsuri. Muzică populară care e trasă spre rock. Da, mai zic. Să știți că aici la noi, mă rog, noi vorbim de 10 minute aproape, dar de obicei trebuie să facem și prezentări, adică... Da. E cazul? Da, nu e cazul, dar știi că se pot spune câteva lucruri de-a lungul timpului. Că au numărat aici colegii 200 de piese de teatru, da? Și eu n-am numărat. Le-au numărat alții pentru mine, să înseamnă că o să vă spun lucruri interesante. Liceu militar, ulterior institut de teatru, rector al Universității de teatru și de artă, cred că era de artă teatrală la data respectivă. Artă teatrală cinematografică. Așa. 92 premiul Uniter, 95 premiul Uniter pentru rolul Dodge din spectacolul Copilul îngropat. Director al teatrului Bulandra la un moment dat. 2006 iarăși premiul Uniter pentru cel mai bun actor în rol principal. Ați lucrat cu toți regizorii importanți, cred, și mari din România. Nu, în afară de unul, pentru că n-am fost în același teatru de Esring, în afară de Esring, dar la Bulandra, Ciulei invita toți regizorii buni și chiar și pe Esring l-a invitat, dar el a venit cu un spectacol pe care îl pregătise dinainte, cu care jucau Marinuș și cu Gigi Dinică. Doctor honoris causa al... Un ATC? Da, acolo i-am rugat să mă facă pacient honoris. Da, zis că e mai bine doctor. Și premiul de excelență al Uniter acum 10 ani. Se traducea doctor din cauză de onoare. Da, am la premii. Pentru mine premiile nu înseamnă... N-am lucrat pentru premii, n-am
Nu m-am pregătit, fac un rol, să iau premiu cu el. Eu am făcut că bucuros că am un rol de muncit și să am de lucru la el. Nu mă schimbă un premiu, nu simt că mi se întâmplă ceva în organism, în minte, în circulația sangvină, în asta. E o chestie punctuală. Doamne, am alergat, am ieșit primul, îmi dă premiu, normal. Dar asta urmează și a doua cursă, și a treia, și a patra. Deci nu te face mare actor un premiu. Trebuie să confirmi treaba asta. Nu m-am simțit niciodată. Țin minte că unul dintre colegii mei întâmplă așa o chestie, s-a ales odată în teatru înainte de 89, Consiliul Oamenilor Muncii era, și a fost ales și el. Era un băiat bun și actor talentat, foarte talentat, foarte bun. Dar după asta a simțit că a crescut ceva în el, o chestie interesantă, puternică. Și s-a plimbat puțin pe acolo, pe un hol, după ședința asta, nu-l prea felicita nimeni și nu s-a lăsat portarul. Băi, du-te și am și mie niște țigări de acolo, de la... Nu făcuse asta în viața lui, nu te simțese pe nimeni. Dar acum simțea nevoia să simtă superioritatea lui, puterea care o are. Nu era nicio putere. Consiliul Oamenilor Muncii nu făcea nimic nimănui. Era o chestie absolut Consiliul sigură. Consiliul Oamenilor Muncii, da să-mi da. Asta. Da. Da, de asta, cum îi zice, nu știu cum se cheamă asta de partid. Cum se cheamă asta de partid? Organizație de partid. Așa, organizație de bază, așa îi zicea. Organizație de bază. Era în teatru, adică erau și în teatru organizație de bază. Da? Peste tot, în toate unități. Erau, da? Și în școli. Era și UTM-ul. Da. Era UTM la început, UTM era în bază. De ce eu nu mai eram împlinise în vârsta de excludere din... Da, mai eram tânăr. Și pe CRU era organizația de bază Partidului Comunist Român. Și în teatrul ăsta la UTC eram patrinși. Atât eram. Și comitetul era format în trei, mai era un singur membru. Care... De ce nu las copii? Da. Și am avut un conflict. Iar eu eram... Mai ales cu propaganda. Eram secretar cu propaganda. Pentru că și instructorul de la partid a venit după alegerile astea în care am fost și eu ales. Secretar cred că era Petrică Gheorghiu și mai era încă cineva care era organizatoric sau așa ceva. Și eram cu propaganda și cultura. Și a venit ăsta de la partid, care ulterior, câte vreme, l-am cunoscut ca fiind om, tovarășul de la partid, de la raion, care venea la noi, în instructorul nostru de partid, și care după aia, probabil, peste un an, doi, l-am văzut, era vânzător, tăia mezeluri la alimentare. De acolo, am cumpărat de la el mezeluri. Se găsea da, mezeluri. Da, parizer. Și mie îmi place Paris. Și ăsta a venit la mine să mă întrebe care e activitatea mea de secretar cu propaganda și cu cultura. Și eu spus, păi domnule, noi lucrăm într-o instituție culturală, noi muncim cultura, o muncim zi de zi, avem o singură zi, lunea, în care nu muncim. Păi nu ar trebui să organizezi în ziua liberă, dumneata ca secretar, cu porba, ieșiri în grup la cinematograf, de exemplu, așa, sau în altă secundă. Dumnezeu, vorbești serios cu mine chestia asta? Noi când lunea vrem și noi să ne despăduchem, stăm acasă, să ne spunem că stăm zi de zi în restul săptămânii la teatru, de dimineață până seara, repetăm dimineața, jucăm seara. Asta e activitatea noastră culturală pe care o facem zilnic, fără să fie un imbolt de partea mea ca secretar al cultura. Care, scandal mare a fost, că nu știu ce, că am zis, așa cum, adică se merg, ai cu târla la cinema, adică, ce, uite ce e târlă, nu e târlă, doamne, încă nu e, dar... Ar fi bine să fie târlă. Da, așa a fost, s-au supărat că eu fac, mă rog, m-a salvat doamna Bulandra, lasă copilul în pace, spunea, lăsați copilul în pace. Ce interesant, deci ați cunoscut-o pe doamna Bulandra. I-am jucat cu ea, am fost partenerul ei în două piese. Și cum era doamna Bulandra? Era foarte mișta.
Era foarte bine. Eu, în orice caz, era mai ieftină decât mine acum. Nu mai ieftină, mai mică, mai tânără decât mine acum. Eu credeam că are 100-205 de ani. Știam că se întâlnise cu Ștefan cel Mare după război. Obosit venise Ștefan de la luptă, călare pe cal, acolo era frânt, plin de sânge, de sudoare, și vede o fetiță care venea cu o cofă de apă proaspătă pe cap, așa a venit, bă, fetiță, mă, dacă ești bună, dă-mi și mie puțină apă să beau de la tine, că fiu de la luptă, de la cu turci, m-am bătut până, da, măria ta, poftim, mă, abia să, ah, ce bine, apă, ce a băut să-și, și îți mulțumesc mult, fetiță, cum te cheamă? Lucia Sturza Bulandra, măria ta. Astea erau bancurile care se discutau despre doamna Bulandra când ea trăia. Și eu credeam că are 100 și ceva de ani. Dar ea a murit la vreo 82 de ani. Așa. Și a murit pentru că a vrut să moară. Cum? Pentru că era o femeie mândră și își pierduse autoritatea. Adică îi băgaseră un director adjunct care a sabotat-o. Și mi-a spus, eu am fost foarte prieten cu ea, dar și jucat de două ori, eram un copil, abia intrasem în teatru, nu? 25 de ani aveam. Și am fost distribuit în două piese. Una a jucat-o special, mi-a spus, asta a fost piesa și rolul care nu l-am înțeles niciodată câte vreme am jucat și nici după aia că nu m-am mai uitat, l-am mai vrut să mă uit. Mi-a spus să-l înveți până mâine dimineață, înveți rolul ăsta. Și am stat o noapte întreagă și am învățat rolul și asta este o prostie, pentru că am memorizat un text, dar nu l-am interpretat, n-am știut ce spun, cui spun, de ce spun. N-am știut niciodată ce joc acolo pe scenă. Aveam o memorizare a unui text, aveam o memorizare. Și era o piesă în care juca Ileana Predescu, George Măruță și încă un actor cu ea, împreună era. Deci a vrut să jucă împreună. M-am înțeles foarte bine cu doamna Bulandra, era un om foarte mult. Și ea mi-a spus că a scris și despre mine, despre, are o carte, Amintiri, și e o pagină în care se referă la mine. Spune că cum am trezit eu în realitate. Întâi am fost mai așa, mai distant, mai, nu știu cum, mai superficial, mai așa, îmi judeca rolurile pe care le-am jucat. Nu le pomenește acolo, dar eu știam la ce se referă. Știu la ce se referă acolo. Și mai știu ce vreau să spun, dar și m-am dus să cer pe cartea aia un autograf. Cartea aia a dispărut, n-am mai găsit-o, nu știu ce-o fi cu ea. Și ea mi-a spus atunci ce se întâmpla. Și ea nu dădea drumul niciunui actor să plece din teatru. Îi ducea în teatru actorii pe care analiza foarte bine, adică dacă pe vremea aia erau festivaluri naționale o dată pe an și toate teatrele din țară se prezentau cu câte un spectacol în București. Și dacă ea remarca un actor într-unul din spectacolele din București, îl urmărea după aia, l-a plecat la Baia Mare, că vorbi rând de Baia Mare, ea se interesa când are o premieră, se ducea acolo la Baia Mare să-l vadă și dacă ăla o convingea că îi întărea convingerea că e unul bun, îi făcea propunerea să vină la Teatrul Bulandra, dacă vrea. Deci, într-un fel, îi controla foarte bine și știa pe ce a pus mâna. Nu întotdeauna a fost bine inspirată, că așa se întâmplă, dar în majoritatea cazurilor, actorii selecționați de ea pe metoda asta au fost buni. Și nu dădea drumul niciunui, care erau unii nemulțumiți că nu joacă rolurile pe care le visau probabil, sau joacă prea puțin, sunt prea puțin întrebâințați, vreau să plece. Și ea spunea, nu-ți dau drumul. Doamnă, dacă vreau să plec, vreau să mă... N-ai să găsești mai bine în altă parte, n-avea nicio grijă, stai aici pentru că o să-ți vină rândul. Poate, bine știu. Și
pe, având în vedere faptul că ea era foarte precisă și nu dădea drumul nimănui, când s-a înființat Teatrul de Comedie sub conducerea lui Bilingan, mai minte ce an a fost ăla, 90 ceva, nu știu, nu, ce 90 ceva, 60 și ceva, mai devreme, da. 63, 60. Dintr-o dată au plecat trei din teatru, oameni importanți pe care i-a iubea foarte mult, Ciubotărașul a plecat, Vasilica Tasaman și Mircea Șeptilici. S-au dus acolo, Beligan i-a luat, frumos, că i-a chemat, i-a invitat și n-au mai trecut pe la ea. Vrabie, care era adjunctul ei, trimis de la partid, a spus el, la care zonă vreau și și ea s-a trezit în fața faptului împlinit, a alergat, s-a la Constanța Crăciun, care era secretara, era președinta Consiliului Culturii și Educației Socialiste, și aia a zis, doamne, da, nu pot să fac nimic, s-au dus la, da, la un teatru nou, fiți fericite că au plecat, nu se părta, și eu eram în cabină cu ea și îmi spunea, zice, te-a făcut asta, Vrabie a făcut, a zis că e Vrabie, acum Constanța a venit al alter la premiera să vadă, asta am trimis să stea cu Vrabie, să ducă Vrabie la ea, că eu nu, da. Și asta a fost problema. Și după asta ce a urmat? S-a făcut un medalion la film, s-a făcut un film medalion pentru ea, filmat toată ziua, deci era o femeie în vârstă, la 83 de ani, ea arăta și probabil că și era mai obosită decât muncită, a avut multe să fii în perioada aia director de teatru privat, cum era ea, teatru particular, cum a fost toată viața, te consumă pentru că nebunești, nu ai de unde să faci rost de bani, trebuie să găsești sponsor, trebuie să găsești trupa, să-i ții pe toți acolo, să-i plătești la timp, să... Și s-a făcut acest care e plin de politică. Ea ține conferințe despre binefacerile partidului acolo în chestia, dar venea, obosea evident stând la filmare toată ziua și pe vremea aia se filma greu, se filma mult, se filma pe peliculă și se puneau proiectoare multe și calde și făceau căldură și ochii ți-i aiureau și era greu atunci. Și venea, avea spectacole, a jucat și seara, avea spectacole și venea în cabină și își dădea cu pumnul în nas ca să-și provoace o emanagie, să-și egalizeze tensiunea, să-și regleze tensiunea, da. Și... Deci, până s-a terminat stagiunea și după ce s-a terminat stagiunea, a plecat într-un turneu prin toată țara. La Timișoara a căzut în baie și și-a fracturat niște coaste. A jucat în continuare cu coastele rupte. Bine, nu era nicio diferență, că nu juca cu coastele. Da. Da. Și după aia, în București, începuse toamna, a jucat la grădină la Herăstrău, acolo, la teatrul în aer liber de la Parcul Herăstrău. Mamurie, cred că a jucat și era curent, era lucea, transpira, avea costume grele acolo, transpira în ele și a intrat, a văzut la spital, a făcut pneumonie și s-a terminat în vreo câteva zile. Înseamnă că era... O nebunie la mormântarea ei. Nu s-a așteptat nimeni la chestia asta. Au depus-o la Ateneu. La Ateneu a fost lume, a fost oameni care au venit acolo. Și când am plecat în Alaia, așa, asta, pe stradă, pe București, trebuia să ajungem la, cinema, la cimitirul, cum spunea, la de pe Giulești, la, de lângă podul grand. Este unul acolo, dar nu știu cum îi zice. Chiar sub piciorul vis-a-vis de stadion. Sfânta Vineri. Vis-a-vis de stadion. Pe calea Griviței. Pe calea Griviței. Da, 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 Sfânta Vineri. Da. Sfânta Vineri, da, Sfânta Vineri acolo. Uh-huh. Când am ajuns la cimitirul era plin de lume. O așteptam acolo la mormânt. Plin de lume era. Au călcat în picioarele cimitirul ăla ca elefanții, parcă trecuseră elefanții pe acolo, așa era. Și îți înghesuiseră atât de mult, ea era așezată pe groapă, ce criu ei,
două șipci de alea puse deasupra gropii, sicriu pe șipcile alea. Și ăștia atâtea s-au împins acolo, se împingeau în noi și ca să vină mai absolvadă. De ce să vezi la un mort? Dar lumea e curioasă, vrea să vadă. Apropo de asta, eu nu vreau să fiu expus exact din motivul ăsta, că n-am ce să vezi la un mort. Ce să vezi la el? Că e mort. Doar atâta. Ce... au împins una din șipcile alea, deci sicriu a căzut, ea a ieșit din săraca, din sicriu, a ieșit și s-a băgat cineva, eu aveam o pernă cu decorațiile ei și mi-a spus cine, iar bagă-le în buzunar repede, că uite câtă lume aici, nu se știe ce se întâmplă, poate să ține fură, le-am scos și le-am băgat în buzunar. Și nu știu cine le-a băgat, am băgat-o din nou în sicriu și până la urmă, după slujbă. Da. Și a venit unul care exista chestia asta, a venit unul lângă mine, zice, nu vă supăra, care este soțul doamnei Bunandra? Zic, e mormântat acolo, lângă ea, acolo, Tony Bunandra. Nu, lasă ce nu. Una, acum... N-are, domnule, ăsta e singurul ei soț care l-a avut toată viața. N-are, mai știu, domnule, mi-a spus mie cineva că i-a văzut la primărie când a făcut, după ce s-au cununat, după ce au făcut actrice, și mi-a spus o vecină care... Domnule, credeți-mă, nu puteai să-l convingi. Și nu se poate. Exista și asta, că el juca cu un coleg care îl chema Florescu, Puiu Florescu, în pădurea de Ostrovski, era o bătrână moșiranță și, mă rog, îi făcea curte și ea se gudura la curtea pe care o făcea acest tânăr, era un tânăr, student, ceva, mai un băiat sărac, dar care știa că ea moșireasă are bani. Și toată lumea zicea, asta e soțul ei, asta e gagicul ei. Era ca nu avea treabă. Știți ce mă miră pe mine? Deci ei i-au dat voie să aibă numele teatrului și în perioada comunistă? Nu. După ce a murit. După ce a murit. Și în perioada comunistă cum se cheamă? Municipal, Teatrul Municipal. Teatrul Municipal. Da. Deci fusesea lor, l-au luat, i-au dat voie să îl conducă. Da. Pe mine mă miră că au aflat atât de repede într-o vreme în care nu exista internet. Că cimitirul era deja plin și o așteptau. Aici, cum ar fi aflat, a scris în ziar. Cartierul acolo, vineri. Și asta ea avea autoritate. Deci când venea un actor din provincie, ea trebuia să-i dea și casă. Și se ducea la primărie și cerea casă. Și după multe mofturi ale primarului care spunea, n-avem, doamnă, n-avem. Ea zicea, vrei să cadă în genunchi? Uite, să cadă în genunchi. Nu, doamnă, lăsați, nu, lăsați, bă, bine, cheamă-l pe ăla cu casă. Așa era toată. Și îi dădea casă. Acum mai nimeni nu se mai uite la ea. Constanța Crăciun i-a spus, a expediat așa, nu se poate face nimic, lucrurile sunt gata, fixate, nu se mai poate. Deci era un fel de director impresar. Era făcea și muncă de impresar. Făcea se ducea și urmărea și... Făcea și, păi avea nevoie să-și facă trupa ei, trupa ei, nu se poate. Și mie mi-a spus, când eu am dat concurs, mi-a spus, după ce am dat concursul, eram, noi ăștia tine, mai așteptam să vedem ce se întâmplă, ea a ieșit și ea de acolo, probabil discutase cu comisia, și când mi-a văzut, pe tine te cunosc de la Aurica. Aurica era profesoara mea, Aura Buzescu, care fusese eleva doamnei Bulandra. Și o chemase doamna Buzescu, o chemase la clasă să-și arate clasă, să ne arate acolo. Și ea m-a ținut minte. Mă laud, dar îmi place să mă laud, pentru că n-am martori și nu mai spun. Nu poate confirma nimeni. Așa a fost. Da. Și am avut și o aventură ciudată cu ea, când jucam în Nebuna din Șaio. Așa. Eram Pierre, eram sinucigașul Pierre, care încerca să sinucide și a fost salvat. Și, mă rog, ea îl luase sub aripa ei protectoare, eram acolo ocrotit de ea și în partea a doua a spectacolului începea cu ea întins așa pe un recamie de ăsta, avea și o mantie din velur de asta amplă, așa pe ea, stătea întinsă și mă confunda pe mine,
așa într-o stare, era într-o stare de semitrezie, cu iubitul ei din tinerețe, de nu știu ce, eu marșam acolo până când se trezea de-a binerea și trebuia să se ridice în picioare și la momentul ăsta eu îi întindeam mâna ca să o apuc de mâna ei și să o ajut să se ridice. Și jucaserăm deja vreo 15-20 de spectacole, dar lucrul s-a întâmplat la ea, s-a ridicat, mi-ar părea în fața ochilor, mergeam mai departe. Ei, la spectacolul ăsta mi-am dat mâna și nu s-a ridicat. Și când mă uit, căzuse. A călcat pe mantia aia care avea și când a vrut să ridice, poc, a tras-o jos. Eu o țineam de mână așa, nu știam ce să fac, eram tânăr, aveam și eu câteva luni de teatru, pe scenă profesionistă, scena unui teatru din București, mare, chiar mare teatru. Și nu știam, mă uitam în culise, nu era nimeni, nu era regizorul de culise acolo, mă gândeam, poate lasă cortina, ce facem cu ea aici jos, că nu... Și trăgeam de mâna ei așa, ea se uita la mine cu niște ochi mari și speriați așa și spunea într-una, un moment, eu trăgeam mâna ei așa și mi-am zis, băi, poate eu scot în umăr, m-am plecat, am luat-o de sub cer, am pus-o în picioare și încoate, eu am imediat început să joacă, mai departe, eu groghi în urmă ei, acolo, în spate, nu-mi veneam în fire încă și când s-a terminat, s-a lăsat cortina jos, ea îmi spune, credeam că n-ai să poți să mă ridici. Da. Întrebai ceva de scrisori. De... Da, mai păstrați scrisorile de după 89? No, imediat de după? Le-ați aruncat. Da. Mizerii multe acolo. La înjurături, într-una. Dar asta era o securitate. Da, da, păi... Ce dracu stă, mă vede la televizor... cu hârtie igienică și imediat se așează la masa de scris și începe să scrie o scrisoare și să o ducă, să o trimite prin poștă. Stați așa că trebuie să explic. Că noi avem un public foarte tânăr. Avem și public tânăr care nu știe povestea cu hârtie igienică. Da. Și atunci, așa spun eu pe scurt. Deci, în zilele Revoluției... 23, da. Domnul Rebenciuc a apărut la televizor, el fiind o mega vedetă, adică trebuie ceva uriaș la data respectivă și a apărut consul de hârtie. La un program de știri. La un program cu de știri. Domnii Marinescu și Roșianu. Toată echipa era acolo. Da. Sau erau toți acolo, dar în studio toți mi se pare trei. Că erau... Toți erau trei. Erau celebri prezentatori ai televiziunii. Ionescu. Victor Ionescu. Victor Ionescu. Marinescu. George Marinescu. Și zis mea culpa. Și nu mai știu pe la și Corneliu Roșianu. Așa, Roșianu. Da. Și domnul Rebenciuc a adus un sul de hârtie igienică. Cum le-a zis? Le-a zis să... Nu mai știu ce. Să se șteargă la gură. Da. Și azi, înainte de a vorbi aici dumneavoastră, cu referire la cei trei prezentatori de ani de zile ai televiziunii române de la știri. Dar nu numai la ei era, pentru că se părindeaseră pe acolo, de ăștia care au vorbit, care știam foarte bine că erau plini de spume la gură de rahat vorbind despre Ceaușescu, el și ea. Tot timpul, marea noastră femeie de știință și marele cârmaci și marele... Ăștia erau acolo, îi știam, i-am văzut. Dar fie mi m-a trimis. Mi-a spus cât avea el, 14 ani avea. Ne uitam acolo, uite-l și pe ăsta, zic, acum are curaj să spună, nu știu. Și dar tu nu faci nimic? I-a spus, fii meu. Iată, Tudor. Aveam două suluri de hârtie. Încă nu se găsea. Era cu mare greutate. A fost un sacrificiu totuși. Da. Și zic că le dau acord. Da. Asta a fost, da. Ei, și după asta, bine, sigur, au fost două tabere, unii care au apreciat gestul, alții care nu, din potrivă, au spus că a fost o chestie prea dură și bulgară și, mă rog, în toate felurile. A fost neașteptat. Adică acolo era perioada în care toată lumea era entuziastă, toată lumea avea să rupă cu trecutul, toată lumea lansa lozinci și toată lumea plângea morții din zilele anterioare și atunci povestea asta a venit foarte dur, e adevărat. Îți dai seama ce-o fi fost în mintea lor? Marele actor a venit alături de noi să salute Revoluția? Da. Și când colo au fost puși în față cu oglinda lor. Era o chestie, îi chemau actori.
cunoscuți oameni. Că știu, era regizoarea de emisie atunci, era era o regizoare de teatru. Nu-mi vine în minte acum, cum o cheamă, un domn înalt, așa foarte înalt, așa, nu-mi vine în minte cum o chema, și am auzit că spunea, mai chemați actori, dați telefon la actor, la telefon de la actor, și se vină actor. Îi chema la... Eu m-am dus fără să mai cheme. Nu vă sunaseră. Da. Ok. M-am dus la îndemnul Eufemiu. Așa a fost. Și scrisor, peste scrisor, că nenorocitule, are... Jurături, peste jurături, le-am păstrat... O vreme. O vreme. Bun. Până acum vreo 10 ani, când am făcut curat, am reparat apartamentul și am dat peste astea și am zis, ale dracului, ce să le țiu aici? Chiar era o chestie negativă, așa, nu-mi plăcea. Nu, telefoanele sunau într-una la mine, mă înjurau la telefon. I-am dat telefonul lui Pino Caramitru, Dumnezeu să-l odihnească, și la un moment dat am spus, măi, Pino, uite că telefonează ăștia tot timpul, mă înjur la telefon, și telefonul meu era la secret, numărul era la secret. Deci e clar cine suna. Da. Ajută-mă să-mi schimb numărul, nu știu, deci stai, las că rezolv eu. Și într-adevăr mi-a schimbat numărul. Și a sunat mai departe. Peste jumătate de oră a început să sune din nou. Deci, băieți erau acolo. Da. Asta e. Sunteți monarhist convins, apropo de... Da. Da? Ați rămas în continuare... Cum? Monarhist, adică chiar și... Am rămas monarhist, dar eu vreau rege. Acum rege mai puțin, mai putem avea cel mult o regină sau un prinț din familie. S-au mai văzut. Nu, am avut și comuniști, am avut și conducători comuniști și nu sunt de acord cu comunismul. Păi cred că niciunul dintre noi de pe aici. Da. Dar totuși am... Da. Ați fost atunci, și rege, nu. Ați fost atunci pe Calea Victoriei când au venit regele și regina? A, da. 92? Aia, mamă, ce am frumos. Ați plâns. Da. Două momente am avut de plâns. De așa m-am zguduit total. Primul a fost când au venit frații din Basarabia, au venit scriitorii, ne-am întâlnit la Ateneu. Doamne, nici nu-i cunoșteam, erau basarabene atât, dar erau frații noștri, știam, sunt ai noștri, știam că există, peste Nistru sunt ai noștri, sunt frații noștri, peste Prut, nu peste Nistru. Și așa plângeam, am plâns într-una, doamne, acolo, și la rege, când a venit regele. L-ați cunoscut, apropo? Da, după. Da? Chiar ziua aia am urcat sus în hotel. Eu nu îndrăzneam, dar m-au luat, mai știu cine, unul dintre activiștii de atunci, revoluționari. Da. Așa. Vă știa? Da, sigur. Da? Da, era o persoană publică. Știau. Văzeri filme, bine... La televiziune, piese. Apropo de filme, spuneți-ne de ce s-a retras Faleze de nisip? Mai țineți minte că a rulat o vreme, dar n-a rulat mult. Da. Și l-au scos băieții, prin anii 80, așa. Dar cum se numea? Faleze de nisip. Faleze, da. Alu Dan Pița. Da. Știu. Un film foarte bun. Păi, da. Și Ceaușescu a făcut mare scandal. Eu cu Pița plecaserăm cu filmul la un festival la Manila, fără niciun ban plecaserăm la noi. Ăia ne plăteau, filipinezi ne plăteau drumul, casa și masa. Și nu aveam niciun ban, adică nicio diurnă, nimic. Și era spre sfârșitul anului, sau nu, era spre sfârșitul anului, prin ianuarie, februarie atunci a fost începutul,
că s-a sărbătorit ziua tovarășului acolo și m-a invitat la Manila ambasador, a zis să veniți că fiți, am pregătit noi ceva, n-aveau angajație, ei pregăteau, ei au pregătit tot acum, sărbătorim, eu am plecat acasă să scap de chestia asta, zic că o să fiu acum să sărbătoresc ziua la Manila, a tovarășului, n-am de gând să fac asta. Și, m-am dus la tovarășa cum o chema, Suzenica Gâdea. Am zis, da, tovarășa, zic, uitați, noi avem o invitație, participăm un film, un film românesc la un festival internațional la Manila. A, dragă, știu eu la Manila, păi tovarășul e prieten cu ăla, cum îl chema de la Manila, cum îl Marcos. Chema? Marcos, da. Marcos și cu Imelda. Cu Imelda. Imelda, 3000 de pantofi. Da. Noi și cu Dar și am fost la ei acolo, la noi, da, ne avem foarte bine. Și da, eu vreau să puteți, drumul e lung, știți că dacă ați fost acolo, avem o noapte pe aeroport, să avem și noi, să cumpărăm, să cumpărăm 5-10 dolari, să plătim o cafea, să plătim o apă minerală, și la dragă, vă luați o sticlă de apă minerală cu voi, că nu o să măriți o noapte, nu o să vină. Și a venit la străzut, dar să schimbăm clima, schimbăm alimentația, poate... Cine știe, ceva cu stomacul, o durere, să avem un ban, să putem intra și noi undeva să rezolvăm. Dragă, să vă luați mexaform cu voi. Tovarășul mi-a spus să nu dau valută, eu nu dau valută, am terminat. Bine, dar reprezentăm țara, nu? Deci acolo mă duc pe spezele mele, așa, mă vadă pe mine că sunt de deștept. Reprezentăm țara. A fost selecționat filmul de către ei. Ei au selecționat filmul. Au venit înainte și au văzut produsele de filme și au zis să luăm pe ăsta. Nu, n-a vrut să-mi dea nimic. Asta. Și în același timp a fost și premiera filmului la București, în timp ce noi eram acolo. Pe câte știu eu, filmul a rulat la premieră, seara, la premieră. A rulat în întregime tot filmul, așa cum era el. A doua zi a venit și un tit, au mai tăiat ceva din el. A treia zi mai m-a tăiat încă ceva din el. Și a patra a fost interzis. După aia l-au scos de tot, da. A patra a fost interzis. Și eu mă așteptam la chestia asta. Că Ceaușescu, am văzut și eu ce spunea el acolo la... Mangalia sau nu știu unde a fost aia, că nu e tine, că e tu de ziua de astăzi, nu, muncește pentru împropășirea țării, pentru nu știu ce face, ca să crească, nu e așa cum este în filmul ăsta, care fură, intră în închisoare. Nu de tineret era lui, problema era personajului meu, dar doctorului ăstuia, care are o poziție publică foarte importantă și politică foarte importantă, era secretarul de partid al organizației de bază din spitalul respectiv, fiind și directorul spitalului, și care conducea într-un fel ancheta poliției. Le spunea, ăsta e, faceți să spună că el este... autorul furtului, îi îndemnea mereu pe ăștia, le dădea fel de fel de teme polițiștilor, că se întrebe să scoate de la asta adevărul, că ăla care spunea, nu domne, nu sunt vinovat și nu era vinovat. Era el, Gheorghe Bisu, nu? Da, el era. Nu era vinovat el, dar asta era treaba. Din cauza asta, în partid, n-a spus niciodată asta. Și țiu minte că unul din delegația maghiară, care era acolo la Manila, mi-a spus, măi, eu sunt mirat că filmul ăsta a căpătat aprobare să fie prezentat pe ecrane la voi în România acolo. Mă miră foarte mult chestia asta. Dar nu căpătase. Dar știi? A fost aprobat în, așa cum a fost revizorul care a fost vizionat, aprobat și pe urmă, dintr-o dată a venit încă unul care a văzut și a zis, stați domnule, puțin că e alta poveste. E cu șopârle aici, da. E aici, e alta poveste. Eu chiar i-am spus lui Radu, apropo că ați invocat-o pe Suzana Gâdea, am zis, domnule, dar aici la emisiunea asta, mai ales pentru publicul mai tânăr, trebuie să le spunem oamenilor despre niște personaje care erau marcante atunci. Da. Dar pe care astăzi nu le mai știe lumea. Doamna asta, tovarășa. Tovarășa, da. Tovarășa Suzana Gâdea. Eu spuneam doamna acolo, cum spuneam, da? Și nu se supăra. Nu.
Cum? Cine era doamna asta? Ce făcea ea? Cum? Și cum era, de fapt? Nu știu, că eu n-am cunoscut. N-ai cunoscut, dar știai de ea? Auzisem de ea, bineînțeles. Și de Lenin știai. Da, da, dar nu l-am cunoscut nici pe el. Și eu la fel. Doar doamna Bulandra l-a cunoscut pe Ștefan cel Mare. Da, nu. Toți în situația asta privilegiată. Dar a fost și ministrul culturii, nu? Era ministrul culturii, nu? A fost și ministrul culturii. Da, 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 da. Era la cultură când am fost eu acolo, da. Ce fel de personaj era? Ce fel de personaj era? Era... Doamne, era o gospodină. Așa? Cred că era o mamă foarte bună, cred. Ca și cu mine s-a purtat ca și cum eram copilul ei. Că nu-ți dau, că a spus tactul că să nu-ți dau. Asta e. Da, era... Mă uitam la ce să-i face. Îi ascultă de ăla. Dacă ai spus ăla, nu, așa rămâne. Pricepea peste ce era instalată? N-avea treabă, ea nu avea alte treburi în afară de ministeria de Ravul. Erau alții care erau sub ea, care tovarșul Dulea. Dulea asta și mai avea? Era la cenzor. Aia care bea, era bețivă, cum o chema, era ministrul adjunct sau secretar de stat, era Tamara Dobrin. Tamara Dobrin, da. Nu știam că bea. Era un personaj important. La vizionari și venea trează și pleca beat, uitându-se la o piesă. Se îmbăta de frumusețea piesă. Deci, înainte de a da drumul unei piese, aveați o vizionare de la... Nu una. Câteva. Deci povestim pentru tineretul care... Deci veneau tovarășii de la partid, de la cenzură? Da, era o comisie ideologică care veneau pe ei, interesant, pentru că a fost o piesă a lui... Dere Popescu? Dere Popescu, a scris și teatru. Dere Popescu, o piesă Moartea Călărețului Avar, mă rog, avea un titlu mai lung și eu jucam acolo un securist, jucam, Bască, îl chema pe ăla. Și era o problemă cu țărănimea, cu asta, cu... Cred că au fost vreo 30 de vizionari, au fost. Cât țăranii erau când... Dar de ce să fie prezentați așa țăranii? Păi țăranul nostru este un țăran mândru, un țăran care nu știu ce mai face, ce chestii. Și peste două zile... Ce... Dar prea lăudați țăranii, doamne, în piesa asta, că nu era chiar așa. Era în clasa muncitoare care era... Doamne, vă... Ce variantă alegem până la urmă? Țăran bun sau țăran răi? Cum facem? Tovarășul, da. Nu se permitea să spui nimic. Eu l-am și spus la un moment dat, după a 20-a zi, domnule, acum puteți să jucați singur, că ați văzut atâtea ori, că ați învățat după din afară piesa asta. Ce să nu mai puneți până să o jucăm acum? Da. Dar șopârile băgați? Cum să nu? Da. Tot timpul. Da. Unde era, cum să prinde o ocazie? Am jucat în piesa asta problema asta cu numele, îmi scapă mereu. Dimineața pierdute piesa după romanul Gabriele Adameșteanu și pus în scenă de regizor. De cel care l-a pus în scenă. Da, nu, da, o știu, fai cum eu cunosc, dar te nu vine numele acum. Sunt bătrân, 90 de ani, să n-audă nimeni. Nu se simte. Nu spune. Pe 91, da. Mergem pe blat. Și personajul meu, profesorul, mai știu cum îl chema, în perioada interbelică, deci înainte de al doilea război mondial, aproape imediat după primul, el era foarte nemulțumit că nu se muncește ca lumea în România, că nu există o atitudine față de muncă și față de civilizație și față de învățământ și față... Și tot timpul era critic la lucrurile, se potriveau perfect cu epoca actuală. El critica în film, în roman și în adaptarea pentru scenă. Personajul critică o stare de mult trecută, de zeci de ani, dar care era perfect valabilă pentru ziua curentă. Și mi-aduc aminte că totdeauna erau de două categorii de public. Unii care juisau, că le plăcea, că auzi criticându-se lucrurile astea, de ce, de uite cum se ia, cum era,
marfă românească, doamne, marfă românească. Adică, ne plăcea și alții care se speriau. Și așa, mă ia, nu fi pe aici poliție. Ți-mi minte că făcusem un turneu cu piesa asta la Cluj. Târgu Mureș nu era în program, dar ăia, aflând că suntem cu piesa la Cluj și piesa având deja o reclamă foarte bună, se scrisese foarte bine despre ea, era și merita, era un spectacol foarte bun, extraordinar de bun. Fetele jucau minunate, erau minunate, Gina, Rodica Tapalag, Tamara Buciuceanu, Tora, Irina Petrescu, toate jucau, erau extraordinare toate distribuția. Da, da, da. Formidabile. Și veniți și la noi, la Târgu Mureș, să jucăm. Perfect. Teatrul a fost de acord, ne-am dus acolo, ei ne-au înlesnit toate chestiile astea, ne-au cărat probabil cu mașinile lor de cor. Deci în seara aia erau numai oficialități invitate, era o premieră de gală acolo. Primul rând era primul secretar cu soția, al doilea cu soția lui, nu cu soția primului, da. Cu a doua soție. Mai făceau și rocade din când în al treilea cu altă soție, mă rog, toți erau cu soțiile acolo, fericiți la teatru, că au venit în teatru în București, dau să vadă și ei erau mândri, se făleau acolo. Da? Și când am început noi să vorbim și să spunem chestiile astea, începeau să se facă din ce în ce mai mici în scaun acolo, parcă voiau să dispară, să fie așa într-un fel, să topească, să nu mai existe, ca nu cumva să fie după aia întrebă, dar tu n-ai fost acolo când se spuneau lucrurile astea, de ce n-ai luat atitudine să protestezi, să spui că nu e adevărat, că sunt niște minciuni care... Asta, aveam o satisfacție cumplită când vedeam chestia asta, deci, când îi vedeam pe ăștia micindu-se așa, da, asta a fost, erau. Excelent, excelent. V-au curtat mult pentru poezii patriotice? Pentru... Nu, era, să se făcea prin teatru, se făcea prin direcția teatrului, da. Eram chemați la direcție și repartizați. Și eu am refuzat de fiecare dată, pentru că am zis, domnule, eu nu știu să fac chestia asta, nu știu, nu sunt lăutar, să cânt la urechea cuiva, să cânt, nu știu să spun asta, nu am cum să fac. Păi ce trebuie să o faci, pentru că e sarcină de serviciu, nu o faci, te dau afară, dă-mă afară, nu m-a dat. Dar n-am fost singurul care a făcut asta. Asta vreau să spun că au fost oameni, mulți dintre colegii mei care n-au răspuns la solicitări. De astea au spus, ba că îi doare un măsia, ba că altceva. Și nu venea securitatea? Că ăsta e reflexul oamenilor să zică, nu vă vizitau după aia la securitate, să vă întrebe, doar și revenge. Nu, am avut chiar de piesa asta, când Ardere Popescu, de care vorbeam adineori, jucam rolul ăla securistului și securistul nostru al teatrului era un om, nu mai știu cum îl chema, că zice, tovarășul Rebini, păi de ce nu joci de mie și un personaj pozitiv așa? Ca ăsta, domnule, că jucam bine, eu al teatrului jucam bine cu el acolo. Personajele negative au carne, poți să joci cu el, la pozitiv, ce să faci din el? Ești drept și rămâi așa, nemișcat, statuie. Da. Păi, un om bogat, om sărac, în serialul ăla care noi... Personajul detestat, Falconetti, era cel mai cărnos, cum ziceți. Da. Și lumea în America s-a făcut confuzia între personaj și actor și i-au spart mașina, i-au spart cauciucul. Și la noi se întâmplă. Da. Rău chestie de asta. Da. Eu am o curiozitate de asta, frivolă, luați-o așa. Da, eu eram copil și mi-a rămas scena asta, cred că eram adolescent, dar mă rog, în fine, scena din Moromeții, aia cu fasolea. Da. M-am întrebat, domnule, fasolea aia v-au dat-o fierbinte sau... Era fierbinte, da. El era fierbinte? Dar nu era chiar atât de fierbinte, pentru că n-avea contare. Era, atunci am făcut seră. Nu era așa de fierbinte, am făcut eu că e fierbinte, da. Dar scena a intrat din... Eu am cerut-o. Da? Toată scena de la Siceri și eu am cerut-o. Nu era în scenariu. Nu era, și am spus, cum se poate o scenă ca asta, cu o discuție esențială și despre viitorul copilului, acolo, aici stăm sub căruță, ne odihnim și vorbim, mai mâncăm, mai... Și s-a filmat. Și asta și scena, care zic eu că este cheia de boltă a filmului, bătaia băieților acolo, când îi bate pe ăștia, că nu vor să
muncească, să meargă. Aia nu era, în scenariu era așa, aparatul pe prim plan al lui Nicolae, mic, așa cum era băiatul, și aude, e of să petrecea toată scena, el auzea scena, să spune, cum stai cu chipul ălui acolo, și în timp ce acolo se întâmplă ceva, de ce să nu jucăm, că e dramatic, este o dramaturgie bună, sunt o situație bună de jucat, hai să o jucăm asta, de ce să nu o filmăm pe asta? Și m-a ascultat și a filmat. Și spre regulă n-a avut obiecții, nu? N-a avut obiecții, dar probabil că el a făcut chestiile astea ca să nu aibă probleme cu aprobarea scenariului. Erau acolo, le-am mai scos, acolo, le-am filmat, le-au trecut. Sunteți mulțumit de cum a ieșit filmul ăsta? Da. Da? Bun, adică toată lumea zice că e bun, dar ce simțiți dumneavoastră? Că e bun. Da? Și eu simt că e bun, că e bine făcut, că e adevărat, că respectă cartea. Eram tot timpul cu cartea în mână la plătou, la filmare acolo, la satul Talpa Ogrezi, din Steleorman. Nu s-a putut filma în satul Marisilișca, în Siliștea Gumeș, pentru că era prea modern, erau prea multe antene de televizor, pe case, pe progresase. Da. În perioada aia, în 86, 85-86, 85 am filmat. Da. De ăsta de-al doilea ce ziceți? Richard al doilea? Nu, de Moromeții 2, că există un Moromeții 2. Nu mi-a plăcut. Nu? Nu e nici Dormanul nu mai e bun. Adevărul e că volumul 2 nu. Volumul 2 e altceva, e cu tovarăș. N-are savoarea și valoarea primului volum. Normal, a venit cine tovarășii, da. Oamenii buni toți așa, asta se spune și ei și acolo, care toți au fost goniți și au venit la cârmă, toți bețivii și toți leneși, toți puturoși, toți hoți, da. Știți că lumea judecă așa carierele de actori în roluri memorabile și apoi, na, cine de specialitate sau istoria colectivă poate să facă un fel de top al rolurilor pe care le-ați făcut, da? Pentru dumneavoastră, memorabil ce înseamnă? Adică, uite, ce n-am putut eu să fac acum, să-ți mai aduc aminte numele lor. Excelent. Și în Pădurea Spânzuraților, ăla bănuiesc că e un rol memorabil. Este. E un rol bun, nu știu, memorabil, nu știu eu. Nu, dar, în general, văd că oamenii apreciază și chiar mă și bucur că munca mea a fost primită bine cu de bucurie, tot. Cu bucurie, cu plăcere. Nu jucam eu la nici în Moromeții, nici în Pădurea n-am fost eu la început în intențiile regizorilor. Dar cine? La Pădurea Spânzuraților mi-aduc aminte că câțiva ani înainte, deci Pădurea s-a făcut în 64, deci până 2-3 ani înainte venise un regizor italian, unul Pellegrini, numea Fausto Pellegrini sau Glauco Pellegrini, care spunea că vrea să facă el film cu Pădurea Spânzuraților și adunase toată floarea tinerimii actoricești române. Toți erau acolo la buftea chemați, toți, ăștia de vârsta mea, generația mea, o generație mai înainte, cum era Petruț, o generație după mine cu Florin Piersic. Eram acolo chemați să dăm poze, să facem poze pentru că vreau să ne distribuie în ofițeri, rolul de ofițeri care era un film acolo. Și eu am întrebat, da, pe Apostol Bologa cine îl joacă? Ce nu, Apostol Bologna este un actor francez, Gérard Blanc, eu știam pe ăsta, văzusem ceva cu el, mai știu minte ce, dar citisem despre el, Gérard Blanc, care e un actor, eu am zis, domne, nu că sunt patriot, să zic, nu-mi place ideea ca un rolul ăsta să fie jucat de un străin, și deci nu vreau să particip la filmul ăsta și am plecat, fără să dau proba aia de care vreau. E, când am venit liber, mie mi-a ieșit din cap ideea cu... Și nici nu mă gândeam să joc Apostol Bologa, dar vroiam ca Apostol Bologa să fie interpretat de un român, de un actor român.
Și a început cu un băiat foarte bun, mai mic decât mine, Sherman Cantacuzino, care avea chipul perfect al personajului, acea și frumusețe, era un angelic așa, la chip, cu ochii albaștri frumoși, blond, era blond la natură și cu inocență, o inocență, o puritate în chipul lui. Dar era... N-a putut să facă față rolului după ce au filmat destul de mult, a filmat cu el. Liviu și-a dat seama că rolul îi întrece puterile, a vorbit cu el, a fost un băiat foarte înțelegător, a înțeles și a spus da, îmi dau seama că e mai mult decât pot eu să fac. Și s-au despărțit și pe mine mi-a dat Liviu acasă un telefon într-o dimineață, ce vin până la direcție să stăm puțin de vorbă. Am dus și mi-a spus, zice, uite, m-am gândit să joci la Apostol Bologa. Și eu am căzut jos, pe scaun, da? Cum da, stai că e, da, și mi-a explicat ce spuse eu mai înainte. Și cu italianul ce s-a întâmplat cu regizorul? Da, a căzut, povestea a căzut. Dar nu din cauza mea, cine știe. Da. A căzut povestea, da. Un film premiat, altfel. Da. Pădurea Spânzurată. Da, este, are premiu pentru regie. La exact. A luat Liviu premiu pentru regie. Și mă rog, m-a lămurit când ai dat și am intrat cam din mers, am luat trenul ăsta, nu am avut timp de pregătire cu el, cu Șerban făcuse pregătire înainte, îi repetase, eu am mers așa, de viteză l-am luat, plecase din gară și mă rog, dar am fost, Liviu era acolo, am lucrat, am... V-a muncit? A fost multe muncă la filmul ăsta, multe, 8 luni de zile am tot filmat, am colindat drumul, am jucat la Brașov și în jurul Brașovului, în foarte multe orașe, la Pitești aveam a doua deplasare majoră și filmam undeva la Morărești, scenele de război, de bătălie, făcuse acolo șane, tranșee, chestii, era un decor... frumos, explozii, bombe, chestii. Și după aia la Cluj, unde am filmat Bonțida? Nu, la Bonțida, e lângă Cluj, Bonțida? Da, e lângă Cluj. Da. Acolo, nu, confund cu ceva de lângă, din Maramureș, cu ceva e o comună unde am fost eu, de un reveion acolo. Dacă la Bonțida, la castelul de la Bonțida, care era în ruină atunci și acolo s-a filmat scenele, comandamentul, chestii cu tare, exteriorul. Am avut o aventură acolo. În scenariu spunea, era scris la mine, la un moment dat, acolo ce plan general așa, se vede pe coama dealului un călăreț care aleargă în galop cu calul, cu doară, și cadrul următor era când ăsta ajunge la comandament, descalecă, Apostol Bologa era vorba, descalecă și se duce înăuntru acolo. Și eu le-am spus, domnule, eu nu știu să călăresc, n-am fost niciodată, n-am avut cai, n-am știut, nu știu, habar n-am să călăresc, dar nu e nicio problemă, stai liniște că se face. Și într-o noapte, era noapte, acolo era... încă zăpadă, era, cred că martie, cred că era, și o călcau cu tractoarele ca să fie noroi în toată curtea, o curte imensă a castelului. Și filmăm sosirea ta călare, bă, nu știu să călăresc, lasă lumea, te fii pe cal, faci doi pași, dai în vânt, doi pași face calul, oprești, sări repede după ei și fugi pe scară încolo. M-am suit pe cal, parcă eram la balcon la etajul 3, vedeam în jos, eram înțepenit tot, stăteam acolo, nu știam ce să fac. Și cu drălogii în mână, îmi spune, gata, hai, du-te mai încolo ca să... Fac așa un fel de semn calului. Trag de un drălog. Asta pleacă din loc. Eu vreau să explic
treac de bât de loc, că trebuie să mergem spre stânga. Nu, el o ia înainte, merge înainte, mereu acolo. Ăia țipau, Victor, hai, Victor, bine, eu nimic. Îi blestemam, câte că stric, sperie calul ăștia. Ea a mers încolo, m-am încercat de câteva. Nu, el a mers în legea lui unde a vrut el. Eu nu l-am deranjat pentru că mi-era frică să-l impun voința. Și într-un târziu a venit ăsta de regizorul secund, care... Dimitrovici, Silviu Dimitrovici, zice, Victor, tu n-am văzut, pleacă spericale, în tulburi, pleacă de aici. Și bine, într-un târziu ăsta ajunge acolo, la, intră acolo, beste peste tot, lumină numai acolo unde trebuia să filmeze, lumină puternică. Și ajunge acolo, eu de scări, fug pe scări în sus, stop, gata, vine. Eu sări pe mine, tu n-auzi, ai când strica, nu vorbi cu mine, vorbește cu el. Vorbește cu calul. Eu am încercat, el face ce știe, dar vorbește cu el, spuneți, mi-ai dat un cal nepregătit. Nu știa ce ar de făcut, da. Ce bără să... Și la Moromeții, cine trebuia să fie? Dinică. Na, ok. Dinică, da. Și eu trebuie să joc, aveam și eu un rol mai mic acolo. Și Dinică n-a putut să vină pentru că aveam un angajament cu Blair, mi se pare. No. A făcut un film cu el. Ce, prin cenușa Imperiului? Sau ce? Da, cred că da. Aia. Cred că da. Da. Și da, asta a fost chiar în ziua în care ar fi trebuit să începem filmul. În ziua în care ar fi trebuit să începem filmul, Dinică s-a declarat... Indisponibil. Indisponibil, da. Și... Ce ne facem? Ce facem? Ce... Și... Da, am dat o probă. A filmat acolo, am văzut proba, am zis, e bine. Dar eu am fugit. N-am vrut să joc. M-am speriat pentru că, domnule, arhetipul țăranului român. Mm. Unde eu sunt născut în București, crescut în București, n-am rude la țară sau nu știu ce am rude la țară, dacă or fi, existând pe undeva. Și nu mi s-a părut, adică nici nu știam scenariul cum e. Am plecat. Am zis, domne, nu, las. Altceva, altă. Ăsta stere m-a tot rugat, i-am spus, nu, dumne, gata, nu, am plecat, dacă am plecat, am plecat. Și am vorbit el cu Poldi, cu Leopoldina Bărănăsă, care e sora mea. Leopoldina e un om absolut minunat, era, am jucat cu ea doi pe un balansoar, un spectacol care s-a jucat nu știu de câte sute de ori, și cu succes mare, succes mare, una din primele piese americane așa, mai... Drăzneții care se juca la noi aici și lumea venea. Era o poveste de dragoste frumoasă. Era. Și ea mi-a dat telefon și a zis, Victor, hai, du-te, Victor, lasă. Doamne, zic, nu vreau, nu, hai, lasă, du-te. Și joacă, că o să fie bine. Și așa a fost, a fost bine până la urmă. M-am enervat de multe ori acolo, platou. Dar a ieșit bine. Acolo aveam... întâmplare cu... Încăutam și eu o cameră în satura, cât să stau, cât nu filmez eu, cât e pauză. În loc de rulot. Da, să stau, da, acum e rulot, acum se aduce masa, atunci catering. Mă duceam la Vica vis-a-vis, făcea mie două ouă, le mâncam. Și umblam după casa asta și am uitat la unul în curte, care avea multe butoaie de alea mari, așa, de plastic pline cu corcodușe, puse la borcotit, pentru țuică. Dar ei făceau o țuică, am băut din ea puțin, așa, o țuică toxică, pentru că aveau vasele alea neîngrijite, vasele de cazanele lor, erau neîngrijite, nu erau cositoriite de mult și, mă rog, erau ce... Da, ei o beau și erau otrăbiți de naștere. Da. Și eu îl întreb, când văd atâta butoaie de-astea puse la borcotit, zic, vei, da, o să faci la țuică? Și, da, bă, iese, 60-70 de bedre iese de aici. Și ce faci cu atâta țuică? Întreb. O vinzi? Ce faci? O vând, o beau, două, dragi.
60 de vetri. De ce te complici? Da, beau de udre cu ce... Deja țuică tare sau țuică moale? Ce făceau? Da, moale. Da. Moale, da. Era bei de sete. Da, e parfumat. Da, știu, așa, da. Da. E moale. Dar e toxică, îți spune, nu. I-am but și mi-a făcut rău. Ați povestit o dată o scenă celebră când filmați Nichi Ardelean, cred. Când ați ieșit dintr-o scară de bloc să plimbați câinele, da, mai țineți minte? Da, da. Da, mi s-a părut ceva. Era, mai țin minte în ce an era, era după Revoluție. După, după, da. Spre 2000. Da, și noi ne fac militari pe acolo, într-o străduță. Tu știi scena? Nu. Scena era de la finalul filmului. Îmbrăcat militar și în papuci. Stăteam în blocul din care trebuia să ies și să trec strada să intru în blocul de vis-a-vis, unde mă duceam să-l omor pe, la, pe Flo. Pe și stăteam acolo cu mine, îmbrăcat militar, așteptam frumos, ei pregăteau afară, în strada acolo, pregăteau reflectoare, chestii, trestii, ce făceau ei acolo și intră o cucoană din bloc, probabil, stăteam cu un câine aferată, văzuse că se pregătește ceva, o filmare, nu înțelegea ce se întâmplă și mă vede pe mine în costum militar, așa, așteptând acolo în hol și zice, Sergiu? Zic, nu, Victor. Victor? Și mai cum? Minunat. Minunat. Da. Da, da. Da, cu Sergiu nu v-ați intersectat? Ba da, dar nu, niciodată. Nici el n-a vrut să joc în filmele lui și nici eu n-am vrut să joc în filmele lui. Da. De ce? Eu nu vreau pentru că nu-mi plăcea. Mie nu-mi plăcea el. Nu-mi plăceau filmele astea, care toate erau inspirate din filme americane pe care eu le văzusem înainte. Le văzusem cu James Kenney, cu Humphrey Bogart, cu George Raft, cu astea, filme. Da, da. Filme, îngerul ăla, când juca James Kenney, juca asta, un gangster pe care, mă rog, îl prinde poliția și trebuie să fie executat. Da? Și poliția, era idolul copiilor, era ăsta, idolul copiilor și poliția îl roagă, doamne, fii atent, o moarte demnă, să nu începe, ca să îi nenorocești pe copiii ăștia care toți cred. Și el nu acceptă, zice, nu, dar până la urmă o face. Și copiii sunt mândri și fericiți în continuare că eroul lor a murit în mod cu exemplar. Demnitate. Da. La politică astăzi vă uitați? Nu. Nu? Nu. Se face politică în această țară? S-a mai făcut de proastă calitate. Da. Ne-am întâlnit ultima oară. Ne-am întâlnit în urmă cu câțiva ani la una dintre lansările tale, nu? Da. Așa, da. Care, sigur, avea un substrat de politică, nu politic. Avea un substrat de politică, nu? Da, pentru că era o carte de texte critice despre România. Da. Și despre conducerea sa, că România n-are nicio vină. Da. Și erai tu, a fost domnul Rebenciuc. Și... Ur Vlad Voiculescu. Odată, cred că Vlad Voiculescu a fost atunci. Da. Și odată ai fost tu cu Dacian Cioloș. Dacian Cioloș, da. Așa, uitându-vă 34 de ani mai târziu, unde am ajuns și ce am fi putut să facem, e bine, e binișor, e așezat de la gestul dumneavoastră de la Revoluție până astăzi? Nu e bine nimic. A zis cineva, o țară eșuată. Este? Este. În momentul de față este. Și nu știu ce să se întâmple. Adică eu nu mai mă uit la televiziunile astea politice, de știri sau cum se numesc ele. Nu mă uit numai la sport, mă mai uit pe Mezzo și la filme. Cât e un film? Dacă e un film bun, mă uit acolo. Dar la sport am avut slavă Domnului de văzut și tenis foarte mult. Tot ce s-a întâmplat în țările arabe, acolo, turneele în țările arabe, pe urmă, la New York, tenis de la New York, pe urmă, Londra cu... Asta am avut. Și acum m-am uitat și mă uit în continuare la snooker și îmi place. Am
era așa frumos acolo. Ce să mă uit? Aceiași oameni care vorbesc de 30 de ani, vorbesc aceleași, toacă aceleași vorbe la televizoare. La televizor. Ce se bă de la aștia? Ce să-mi spune? Ei care, cum să spun eu, improvizează în permanență. Adică ce o să facă ăsta acum când dacă a spus asta? De ce crezi tu că... Bă, cred că a spus pentru că a spus că o să vrea să... De unde știi tu ce o să vrea ăla? Spui tu mie, vii să-mi vinzi mie în gogoși că o să facă sau nu o să facă. Nu. Ce să, tot ce s-a promis nu s-a niciodată, noi trebuie să fim acum, să nu mai avem culmi pe care să le atingem, la care să ne uităm, să ni le propunem, care, că trebuia să fi fost la ultima culme, pe cele mai înalte culmi de civilizație și bunăstare trebuia să fim, nu? Și unde suntem? Mai țineți minte că a fost la un moment dat locomotiva unui partid? Locomotivă, nu știu, cam, dar i-am sprijinit. Da, urereu. I-am sprijinit pentru că m-au impresionat foarte mult niște tineri care se realizaseră prin forțe proprii, fără contracte cu statul, fără legătură cu chestia asta. Ba, din potrivă, au fost nevoiți să dea șpagă din banii lor, sigur, ca să obțină unele, nu avantaje, dar unele... cum spun eu, o cale mai puțin anevoioasă să-și câștige dreptul la a-și profesa meseria lor. Da. Și mi-a plăcut programul lor. Era un program foarte frumos și foarte corect și foarte lipsit de bombasticitate, nu să prezenta viitorul. Da. Nu, erau niște inși pragmatici, realiști, independenți financiar. URR. Fără trecut, pentru reconstrucția României. Da. Eu știu pentru că am vorbit și sunt amic cu Cosmin Alexandru, care era președintele URR. Și am văzut și eu programul, i-am văzut pe câțiva dintre oameni, m-am înscris. Da. Și am stat un an. Și când s-a pus problema... Cât a trăit, atât a trăit. S-a pus problema unei fuziuni cu PNTS-ul și a fost o absorpție. Eu am fost cu ei, după aceea am fost înainte de alegeri, am fost în campanie electorală, în mai multe părți și ultima oară la Câmpul Lung Moldovenesc. Le-au luat primăria. Acolo au luat primăria. Știu. Singurul oraș. Da. Au trecut a doua zi la alt partid. Nu știu la care, la PNL sau nu la PNL, sau la PDL, la Băsescu. Nu mai știu. Dar imediat au trecut, pentru că ce să facă un partid care nu are reprezentanți în Parlament, e un partid fără susținere, se duce când acolo. N-are ce să facă. E ora 5. Nu mai ține. Da. Dacă e 5, e 5. Da. Când am înregistrat. Dar... trebuie să ne ziceți, jucați în continuare și jucați. Tatăl. Și ambiționez să-l găsești bilet la un moment dat. Să găsești bilet? Da. Nu pot să găsești ba, bilet. Ba, da, o să găsesc. Are niște cronici flamboiante, cum să spun. Da? Da. Le citiți cronicile? Uita. Da, le-am citit. Da? Nu citesc cronici, dar nu. Nu mă... Nu-mi strică bună dispoziție, deși astea sunt, mă laudă și în general mă feresc de laudă, pentru că mi-e frică să nu mă las pe urechea aia aceea. Nu-mi place. Și în al doilea rând nu știu ce să zic. Când vine unul și zice, nu mai lauda, că eu nu știu ce să fac în momentul ăsta, nu știu ce să spun. Bine, îmi pare bine. Asta e, dacă ți-a plăcut, e bine, că atât. Ce să iese bine piesa asta? E un băiat la Iași care muncește foarte mult și organizează mereu în fiecare an, eu știu de mult, câte o săptămână de asta invită un actor, invită un film, invită mai multe filme, invită nu știu. Și eu am mers de vreo două, trei ori mai invitat și ultima oară erau o săptămână închinată mie. Actorul îi revise. Dar eu ce să fac în chestia asta? Te prezintă filmele mele și eu ce să fac? Păi e sărbătorit, păi mă bucur, dar ce să fac eu acum? Ce să... Zic, băi, uite, eu sunt ăla, eu sunt sărbătoritul. Alo, eu, pe mine mă sărbătorit.
pune prezinte filmele acolo și cu asta gata, am terminat, chiar n-am ce să fac. Spune și mie, ce să fac? Eu v-am văzut ultima dată în Regele Moare. Da. Cred că la Teatrul Național. Da. La Teatrul Național. La asta n-am găsit bilete. Și aia tot bună. Adică tot cu rale în sală, cu aplauze, da, multe. Da, e un spectacol bun, da. S-a strigat bravo. S-a strigat bravo. Nu știu, da, cine, da, striga, că domnul Rebenciuc era pe partea aia. Da, da. Oamenii au văzut și au dat seama că eu o fac special ca să incit să strig. Da. Da, dar... Vă consumă sau vă dă energie când vă duceți acum pe scenă? Nu mă consumă. Mai mult decât... mai mult psihic, pentru că mă mișc mai greu, pentru că sunt, da, eu joc roluri, nu joc Romeo, joc bătrân, joc Boșoroci și sunt bine machiat, n-am vrut să, bine, pentru vârsta personajelor. Așa că asta e, nu iau pâinea de la gură copiilor, Florin Piersic. Apropo, ți-am adus aminte de Florin Piersic. Când am fost în turneu în America cu Scrisoarea pierdută și când, mă rog, s-a plecat greu acolo, destul de greu, s-a aprobat, greu, s-a aprobat, până s-a aprobat, mă rog, erau toate lucrurile la un moment dat pe linia bună, mergeau spre bine, am fost pregătiți, domne, fiți atenți, nu... și pe stradă în noaptea, că nu intrați pe în cartierele, nu stați în, nu o faceți ară, și bănică săracul Ștefan, el bătrân, zice pe bănică, da, unde ne trebuie din stovarăș? Ne-am dus acolo, mă rog, la aeroport, s-au făcut toate formalitățile, absolut toate, eram la ultima treaptă acolo, așteptam să fim chemați să urcăm, da, în avion. Asta e lucruri care trebuia să se întâmple iminent. Și odată au început să urle megafoanele astea, difuzoarele astea din de acolo, tovarășul Rebenciuc să se prezinte imediat la birou de informații. Tovarășul Rebenciuc să se prezinte imediat. Am înnebunit. Toată lumea a rămas speriat. În primul rând s-a anulat turneul. Ce faci în situația asta? Pleacă un personaj principal al piesei. Ce să... Sigur că ne gândeam că, domne, s-a întâmplat ceva cu ăsta, îl oprește, nu-i dă voie să plece și gata, eu rămân acasă. Și dar nu puteam nici ei, semnul, era o nenorocire și a apărut și un ofițer care zice, vreau să mă urmați, am plecat după ăla, m-a dus acolo la birou, acolo și despre ce e vorba? Las receptorul și vorbiți, eram, alo, da, băi, Victor, tu ești, da, bă, te felicit, bă, să fie bine, să ai succes, Florin Piersic. Și bă, tu ești nebun, ești nebun, nu vezi ce ne-ai făcut, te-am murit toți de spaimă acolo. Și acum ziceți sincer, cât v-a ținut la telefon? Ați apucat numai să... Numai că te pleca, e avionul, e repede, numai. Și astăzi ar fi putut fi la telefon. Da, bine, da. Cum a zis Hagi, satelitul se așteptă până termină de vorbit. Da. Da, frumos. Tipătescu, ce jucați atunci? Tipătescu, da. Așa. Da. Bună distribuție. La premiera spectacolului este pus de Liviu, a jucat Toma. Așa, că am văzut și... Toma a jucat și s-a fost în, cred că ori în 76 spre sfârșitul anului, ori în 77 la începutul anului, da, așa, pentru că în aprilie a murit Toma la cutremur. Martie la cutremur, da. Martie a murit Toma la cutremur și turneul l-am făcut, deci l-a murit în 77, în 79 am făcut turneul. Spectacolul era casat după moartea lui, nu s-a mai gândit să faci, asta a fost... Și problema turneului era că fusese invitat acolo teatru cu spectacolul Elisabeta I-a de Paul Foster, pe care îl pusese Liviu. Paul Foster văzuse spectacolul
și se îndrăgostise de spectacol și a vrut să-l aducă în America. Și s-a zbătut, a găsit sponsorizare ca să ne plătească transportul, hotelul, masa acolo, mă rog, ce ar fi mai era. Și am stat 2 săptămâni, ba chiar 3, cred, cam 3 săptămâni am stat, aproape 3, în America acolo și am jucat. Și noi am intrat, da, ăștia nu au vrut să, ministerul și ăștia, dai domnule, nu se poate să plece în turneu un teatru românesc în America cu o piesă americanească, să fie și o piesă românescă. Ce piesă românească? Păi nu există o piesă, nu, ce piesă să pui? Nu, în momentul ăla nu aveai ce piesă, nu există. Și nu știu, acum e fost ideea, că a domnule, să jucăm pe scrisoarea pierdută. Și așa s-a ajuns. Atunci intru eu în locul lui Toma, Rodica Tapalaga, săraca, ea n-a vrut să mai joace, că e bine greu să schimbe partenerul, să joace cu altul, să învățase cu el, repetaseră mult împreună, jucaseră. Și atunci a intrat și Mariana. Așa, da. A fost Zoe, nu? Da, da. Zoe. Da. Și a mers cu spectacolul acolo. Dom'le, și astăzi, într-adevăr, număratul steagurilor, da, și alte chestiuni de genul ăsta. Este exact România de astăzi, absolut neschimbată. Două la prima. Mi se rotesc în cap mai multe variante de Zoe, dar o țin minte foarte bine pe Mariana Mihuț. Mi se pare că a fost la un moment dat și Valeria Gagealov într-o variantă. Și Carmen Stănescu? Carmen, da. Da, a fost. Și că am văzut multe, multe. A fost multe. La Național, dar Valerica nu. Carmen Stănescu a fost și multe vreme a fost. A jucat cu Țica Alexandrescu, a fusese piesa în scenă cu Zache, cu Bărbulescu, îl chema, care juca pe Cuza de obicei, când era începea cu Cuza, de 24 ianuarie el era Cuza. Imediat se machia în Cuza și era acolo. Era o piesă. Să Bărbulescu, da. Mulțumim. Vă mulțumim foarte mult pentru vizită. Și eu vă mulțumesc pentru vizită. A fost foarte agreabil. A fost o întâlnire epocală. Și bine. Da. Și ne bucurăm. Rămânem cu un banc, o să-l spunem noi altă dată. Da, pe care ni l-ați spus dumneavoastră, dar mai încolo o să-l spunem noi. Da, o să-l spunem. Dar nu spun, nu cităm, vreți da, să cităm sursa sau da. Să nu cităm sursa? Nu, nu cităm sursa. Nu cităm. O să spunem peste câteva episoade. Asta mi se pare absolut extraordinar că încă putem să ne spunem bancuri unii altora. Da, deci este cureaua asta de transmisie românească e... Ceva care știu, nu, poate știți, unul, că procesul ăsta de flagrant delict, așa, soț, soție, chestii, ajung la poliție, un interogatoriu acolo, întreabă pe el, soț, domne, ce s-a întâmplat? Ia spune, domne, am venit acasă la serviciu, obosit, transpirat, asta, intru în casă acolo, deci o să spune, față mea goală în vârful patului, geamul deschis. Mă uit pe geam, îl văd pe unul închilos că fugea, am luat repede noptiera, am aruncat-o după el, nu l-am nimerit, dar asta a fost tot. M-am întrebat pe doamnă, doamne, ce a fost? Spuneți-mi, doamne, eu eram acasă, am venit și eu de la serviciu obosit, am făcut un duș, m-am băgat în pat, intră nebunul în casă, ia noptiera și o aruncă pe geam. Îl întreabă pe ăla care alerga închilos, îl văză, doamne, ce căutai în mea, ce alergai pe aici? Păi, eu asta este de ani de zile alerg pe aici, să se trase, toată lumea mă știe, traseul meu zilnic, obișnuit, îl fac. Chiar era, ce fac, mă lovească ceva, un dulap, nu știu ce dracu, era, m-am ferit, am plecat mai înainte, pentru că eu îmi văd alergarea mea. Bun, și îl întreabă și pe unul care era și la martor acolo, ești, doamne, ce, mi-a cum ai? Doamne, eu nu știu ce să spun, pentru că... Eu stăteam liniștit acolo în noptieră și... Victor Rebenciu. Victor Rebenciu, mulțumim tare mult. Nu e așa memorabilă întâlnirea cu Victor Rebenciuc? Memorabilă și adorabilă. Da, da, foarte frumos. Cum ziua pe aia, să nu le iau pâinea la copii, Florin Piersic. Florin Piersic. Da. Da, da. Excelent. Multe, multe... Da. Multe poante. Multe, multe, da, da, da. Uh-huh. Rasta cu Florin Piersic sunând la aeroport. Da.
Da. Da. Te aștepți la așa ceva. Parcă te aștepți cumva, da. Parcă te aștepți cumva, da. Eu stăteam cu minte, nu? Chiară. Sau undulat, sau mă rog. Da, da, da. Am râs, am râs. Ce limpezime și ce vitalitate. 90 de ani. Mm-hmm. Ceea ce vă dorim tuturor, ca să zicem așa. Suntem invidioși. Ne-am dorit și nouă înșine. Și nouă înșine. Realmente, realmente. Și, cum să zic, o memorare bună a perioadei comuniste. Ce ziceai tu mai devreme cu davele? Apăruse moda asta prin anii, nu știu, sfârșit de ani 70, sfârșit, început de anii 80, cu îndăcirea țării, cu nume dacice, care se temne cu dava. Cred că dacice erau, să nu fac o mare confuzie. Era Pelendava. Pelendava? Da, Sucidava. Erau toate denumirile astea istorice vechi, reabilitate și readuse în discuție. Și atunci românii, care sunt mari creatori de bancuri, au început cu variantele unor orașe care nu erau în pericol, dar care puteau fi davizate. Așa. Și așa a apărut Inundava, care era Aradul după ce fuseseră niște inundații, ieșise Mureșul din matcă. Mi-aduc niște inundații rele de tot. Da. București era Trepidava, că fusese cu tremurul în 77. Scornicești era cea mai dava. Și Bacău era Cotcodava, pentru că prim secretar de județ era Alexandrina Găinușe. Asta era o întreagă listă. Ce era? Ministru undeva? Cred că a fost și ministru, dar nu mai știu. Da. Oricum, atunci cred că era prim secretar la Bacău. La Bacău, da. Deci cum îi zicea? Cotcodava. Suna foarte caragios, așa, sugestiv. Păi ce imaginați. Trepidava. Să nu ne aducem aminte că eu l-am prins în plină putere. În 17 ani, la cutremurul de atunci. Și apropo de nimic, mă bucur că la unul dintre comentariile de la episodul cu Tudor Giurgiu ne-a transmis salutări Consuela, de care am pomenit eu la lecțiile TV ale lui Ion Țiriac. Consuela și Valentin, fii mai atent și uite că Consuela ne-a transmis un gând bun pe YouTube la comentarii. Ne întâlnim om cu om, persoană cu persoană, datorită acestui podcast. Nu vrei tu să explici câteva expresii? Bun, hai să explic. Stai că mi-am notat. A purta cuiva sâmbetele. A purta cuiva sâmbetele și nu zâmbetele, pentru că am auzit unii oameni care care spun a purta zâmbetele cu sensul de a admira pe cineva sau a se uita chiar cu invidie la cineva. Nu, a purta sâmbetele cuiva înseamnă ai dori rău cuiva. Și de ce sâmbătă? Du-te pe apa sâmbetei înseamnă mori. De ce sâmbătă? Pentru că este o zi rea. Este o zi a ostilității, a dușmăniei, care este reprezentată de o zână rea. Apa sâmbetei este echivalentul Styx-ului din mitologia pe care o știm noi greco-romană. Styx-ul era apa peste care te ducea luntrașul Caron, de pe un mal, de pe malul viilor, pe malul morților, pe tărâmul infernului. Sâmbăta nu este o zi sfântă. De asta sâmbăta nu e o zi sfântă, spre deosebire de Sfânta Vineri și Sfânta Duminică. Sâmbăta nu, sâmbăta e intercalată acolo și are o conotație puternic negativă. Deci a purta sâmbetele cuiva înseamnă a-i dori răul cuiva. Și a da ortul popii, ce? A da ortul popii înseamnă a muri. Suntem tot în conotație funerară lugubră. Ortul este o monedă, un ban vechi, și el era plătit preotului pentru slujbă, pe de o parte. Pe de altă parte, în anumite ritualuri funerare, mortului se punea un bănuț în mână ca să plătească vămile văzduhului. Trecerea dincolo, da? Și deci de aici nu e, stimați cetățeni, mortul popii. Nu e mortul popii, da. E cu mort, dar nu e mort, e ortul popii. Deci ortul era un bănuț vechi, nu mai știu cât însemna el. Și parcă mai era o expresie, era a umbla cu o caua mică. Da, asta e de la Cuza, asta e de la Cuza, odată cu introducerea sistemului metric, mi se pare prin 1864, mai avea Cuza puțin din domnie, cam 2 ani, poate nici atât.
Ocaua era, ca unitate de măsură, însemna, mi se pare, un kilogram și un sfert, cam așa ceva. Aprinde cu ocaua mică, Alexandru Iancuz a umblat prin târguri, deghizat, să vadă dacă există negustori care înșală la cântar. Și pedepsea. Și de aici vine a umbla cu ocaua mică, a folosi greutăți măsluite ca să-l înșel pe client la cântar. Aha, ok. De aici vine. Gata, am înțeles. Păi, apropo de umblat cu ocaua mică, nu vrei să facem niște îngrijorări sănătoase? Că și s-a întâmplat ceva în România care merită pomenit. Îngrijorări sănătoase. Chiar în zilele premergătoare înregistrării acestui podcast, o serie de evenimente se leagă unele de altele căutând o explicație și ele arată așa. Zile succesive, trei la rând, premierul Ciolacu spune că este șantajat de industria jocurilor de noroc, în timp ce în Parlament o lege merge cu viteză pentru a limita puterile, întinderea, publicitatea, chiar și banii încasați de aceste companii. Și Marcel Ciolacu spune de mai multe ori, probabil în încercarea de a mări niște taxe, am văzut noi ulterior, care să ia mai mult de pe jocurile de noroc. Dar, coincidență sau nu, în aceleași zile, redactorul șef al Gazetei Sporturilor, jurnalistul Cătălin Țepelin, este demis de conducerea trustului Ringier, proprietatea Gazetei Sporturilor, care vine și... Proprietara Gazetei Sporturilor, iar după demitere, Cătălin Țepelin spune cu subiect și predicat că a fost dat afară pentru că nu a vrut să prezinte înainte de publicare anchetele despre pariuri. De unde, logic, deducem că conducerea Ringhie a cerut să vadă ce se scrie în publicație despre pariuri și probabil că n-o fi cerut, merge deducția mai departe, de dragul verificării gramaticii, ci pentru sau din cauza presiunilor celor care cumpără multă publicitate. Da. Adică companiile de pariuri. Cătălin Țepelin a fost redactor șef cu începere din 2018, mi se pare, de când Cătălin Tolontan a plecat, coordonator la Libertatea, GSP, mă rog. Și este un om cu două decenii vechime la Gazeta Sporturilor. Eu îl știu de foarte mult, că am colaborat și eu ani de zile la Gazeta Sporturilor. Situație complicată, pentru că în felul ăsta se încalcă un principiu care n-ar trebui încălcat și care spune, pe care Cătălin Tolontan l-a spus de multe ori, și anume, dumneavoastră sunteți proprietarul ziarului, nu proprietarul conținutului. În momentul când patronul se face că nu departajează între aceste două cuvinte, situația e gravă. Iar proprietarul conținutului este publicul. Multă lume ar spune, dar de ce să nu arătați, mă, că până la urmă e ziarul lui? Nu se arată, în general, majoritatea situațiilor. Să zic, stă principii editoriale, după care se ghidează publicația respectivă, inclusiv orientare, să știți că se discută, adică orientare doctrinară, dacă vreți, ce și cum face publicația respectivă. Dar anchetele în sine nu sunt prezentate pentru că ele... odată prezentate, deschid niște uși. Uși pe care proprietarul se poate întreba, precum, ca să înțeleagă toată lumea, un patron de echipă de fotbal, dar de ce e pe stânga, nu e pe dreapta? N-ar trebui să faceți aici? Ori asta e treaba jurnaliștilor, ca să înțeleagă toată lumea. În lumea occidentală, dar și aici din ce în ce mai des, cei care știu ce este în aceste anchete sunt avocații. Deci avocații companiei știu înainte pentru că sunt lucruri cu semnul întrebării, dar avocații companiei iarăși nu raportează proprietarilor. Și în general la presa foarte serioasă, proprietarii nu își bagă, sigur că au o idee generală că urmează să apară ceva, nu-și bagă nasul în toată treaba asta. Da, ți s-ar putea spune, pe seama, dacă el dă banii, nu vrea să vadă pe ce dă banii, știu. Asta nu dă banii. Nu dă banii, adică Gazeta Sporturilor și Libertatea sunt niște chestiuni care funcționează și cu profit. Eu știu. Eu îți spun care este judecata din partea cealaltă. Dar noi de ce să n-avem voie? Că totuși e jucăria noastră. Păi e jucăria voastră, dar iarăși, conținutul nu e al vostru. Și conținutul este judecat de public care, pe urmă, cumpără sau nu ziarul. Cumpără
mai mult sau mai puțin și tirajul știu crește sau scade sunt, și profitul la fel. Știu că sunt nuanțe, mai ales în profesia asta, pe care publicul are tendința de a le judeca, lasă că știm noi cum faceți. Pentru că în foarte multe situații niște reguli s-au încheiat, s-au încălcat. Da. Doi la mână, aici nu se fac mașini, nu sunt servicii, nu sunt servicii în sensul servicii către populație, da, să vreți de mâncare, să faci cum spune proprietarul sau proprietarul să aibă un control absolut. Aici sunt niște granițe fine pe care eu trecut de 30 de ani, uite toamna, uite mă, luna asta fac 30 de ani. De presă? De când lucrez în mediul ăsta, că presă n-aș zice că mai fac, dar fix toamna asta, da. Uite, s-au împlinit 30 de ani de când fac treaba asta. Nu poate să spună cineva vorbe în gură sau să-ți oprească de difuzat ceva decât dacă vrei asta. Da. Din experiența mea de redacții, asta se întâmplă. În general, oamenii pleacă sau se bat pentru lucrurile pe care le fac. Iar dacă lucrezi live, cu atât mai mult este foarte greu să te împiedice cineva că doar să închide emisia, să zici ceva. Deci foarte multă lume, gândiți-vă așa, că în ceea ce vorbește este asumată, nu pusă. Mm-hmm. E de văzut acum reacția celor care au rămas dincolo de pagina de ziarul de ieri sau de azi, în care Cătălin e petrecut de ceilalți care îl aplaudă. Am vorbit cu Tolo astăzi, nu fac nicio indiscreție, l-am sunat la emisiune. Așa. Și Cătălin a spus că principiul rămâne neschimbat. Principiul rămâne neschimbat, eu întreb dacă vor exista forme de solidarizare cu Cătălin Țepelin, dacă vor exista, nu știu, plecări în semn de solidaritate, dacă vor exista. Cristian Tudor Popescu a anunțat că nu mai scrie. Da, de exemplu. M-a pus pe gânduri, pentru că și eu scriu acolo. Păi urma să te întreb, ca să zic așa. Deocamdată hotărârea mea este să mai scriu, pentru că publicul e tot acolo, adică... Da, știu. Oamenii nu știu dacă se vor muta, au dreptul la această informație. Am văzut că redacția are o atitudine corectă, a publicat subiectul. Da. Am văzut că prin ghie... Nici nu știu dacă s-a opus sau s-a putut opune la ce au scris. Ei, a existat o libertate mare în continuare la toate lucrurile astea. Am stat să mă gândesc, dar încă mai cumpănesc, pentru că astea nu sunt decizii definitive. Dacă e de câștigat sau de pierdut din prisma publicului. Am medii de exprimare în mod evident, dar acolo sunt multe opinii care îmi plac puternice. Există, sunt lucruri care nu îmi plac la există publicație. O solidarizare... cu Cătălin Țepelin, sunt nu știu câte zeci de oameni din redacție. Angajați în redacție, da. E de văzut dacă se va întâmpla ceva după povestea asta și e de văzut pentru că aici a doua temă o reprezintă pariurile. Sigur că da. Și ce faci acolo? Eu, nu știu ce faci acolo. Știi, eu zic așa că demiterea lui Cătălin Țepelin este un semn foarte prost pentru societatea românească. De ce? Pentru că el a condus o redacție în care s-au făcut și anchete despre pariuri, s-au făcut și dezvăluiri, s-au publicat opinii contrare înfrățirii cu pariurilor. Numai eu am scris de vreo 2-3 ori despre chestiunea asta, dar sunt mulți alții care au spus-o. Deci a fost un mediu în care dezbaterea a existat, dezvăluirea a existat, în ciuda faptului că pariurile probabil sigur cumpărau publicitate în Gazeta Sporturilor. De ce zic că e un semn rău pentru societate? Pentru că în alte media, uite și la Gazeta Sporturilor, nu știu, nu-mi dau seama pe loc, dar în alte media sunt jurnaliști care au contracte direct cu casele de pariuri. Ceea ce, din punctul meu de vedere, nu este în regulă. Așa cum mi se pare în neregulă să văd sportivi în activitate care au contracte cu pariurile sau, nu știu, la foști, e o discuție la foști, dar nu îmi stârnește nicio plăcere. Dar sportivi sau antrenori în activitate care au chestiuni legate de pariuri, pentru mine e foarte greu de văzut. La fel și oameni care au fost mari campioni, primesc rente viagere de la statul român și au contracte cu pariurile. Nu mi se pare ok. De ce nu mi se pare ok? Pentru că ei endorsează o industrie care încalcă niște reguli aici de bună conviețuire socială, încalcă niște reguli morale, dar atenție, și niște reguli stabilite prin lege în ceea ce privește funcționarea acestor instituții pe teritoriul României. Și îți dau exemple de faptul că nu cer buletinele oamenilor care intră în casele respective de pariuri sau de jocuri, le amplasează lângă școli
Și, cum să zic, în ciuda faptului că își plătesc impozitele, relația lor cu mediul și cu societatea românească mi se pare incorrectă. România trebuie să facă niște pași în a curăța zona asta. Să interzică publicitatea, să o pună după ora 23, să scoată de lângă școli, numai astăzi am auzit o povestire. Okay. Asta da, cu școlile, bun, dar nu cumva scoți patul din casă ca să nu te mai înșele soția? Întrebi, știi de ce? Pentru că ceva asemănător s-a întâmplat cu țigările, cu reclamele la țigări. Le-au scos și se pare că nu mai fumează lumea. Să știi, eu întreb cotele, ca avocat al diavolului. Cotele de fumat au mai scăzut, dar ce au făcut acum companiile de țigări au fost să transforme fumatul într-o îndeletnicire mai plăcută și să dea țigări electronice. Ei se adaptează, noi ne adaptăm. Asta e pseudofumat. Bătălia asta e permanentă, nu se termină niciodată. Și tu, îți dau o dilemă acum. Iată, România-Andorra. Meci cu 20.000 de copii, cel puțin 20.000. Principalul sponsor al Naționalei este o societate de pariuri. Ce faci? Proiectezi reclame cu pariuri în fața minorilor? Cei 20.000? Dacă așa e contractul, o să le proiectezi. Păi și respectul față de copii și protecția copiilor, interesul mai înalt? Da, da, s-ar putea interesul mai înalt pentru cei care proiectează filmul să fie contractul cu casa de pariuri, că s-ar putea penalitățile să fie mai mari decât astea care sunt penalități morale. Eu cred că federația și sponsorul pot să aibă înțelegere că la meciul ăsta, în fața atâtor copii, să îi protejeze. Bun, și o să vină meciul următor acasă cu Elveția, la care nu o să fie 20.000 de copii, o să fie 5.000. Și? Da, dar vin însoțiți de adulți și aici intervine și responsabilitatea familiei. Și ăștia de aici, de meciul cu Andorra, vor fi însoțiți de adulți. Un adult la 10 copii care este diriguitorul de grup. Dar e o imagine la locul ei. Cătălin, eu nu sunt, adică tu mă știi pe mine, eu am spus-o de câteva ori, dacă mă lasă cineva într-o casă de pariuri și îmi spune dacă nu pariez mori, mor, că nu știu cum se pariază și dacă n-am învățat până acum și nu m-a tentat, nu o să mă tenteze de acum, e la fel cum e cu mașina, că n-am avut până acum, nu o să am nici de acum. Îmi dau seama de complicația enormă în care ne învârtim, pentru că funcționăm în organisme de presă care sunt în relații contractuale cu casele de pariuri. Da, ce ar trebui să facem? Să ne retragem toți? Nu, nici n-am vorbit de retragere. Nu, eu aștept ca să te poți, ca să te poți considera. Ce? Nu, eu aștept o reglementare care să trimită reclamele la pariuri, așa cum au fost trimise cele la alcool, după ora 23. Da. După ora 23, la revedere, și nu mai vreau acest asalt. Este aproape sufocant în pauzele meciilor. Și tu trebuie să pui că un copil... Da, înțeleg. Da, știu. La fel de mult ai la medicamente, dacă ai voie să fac observație. Da, dar adaug o notă. Da, de acord, ai la fel de multe, doar că se presupune după orice minte sănătoasă, că medicamente iei după ce ți-a zis... Se presupune, ai zis bine, eu râd clătinându-mă la toate reclamele la medicamente de prostată și că râd eu, nu nimic, eu sunt un ajamiu în materie de medicină, dar râd toți urologii. Pentru că alea sunt niște păcălele enorme. Niște păcălele, da, și niște păcălele pe bani. Nu fac, exact, da. De-aia te duci la... Bun, alea e adevărat, nu fac nici rău, nici bine, dar... Un medic te va lămuri. La pariuri nu e nimeni să te lămurească. Astăzi am auzit o istorie foarte interesantă. Mi-a scris o ascultătoare și a zis, vorbesc deseori cu copilul, fetiță de 12 ani, despre pariuri, să nu se apropie, că și lângă școală sunt și așa mai departe. Da, și a venit copilul și a întrebat foarte senin, zice, da, dacă îmi pun aplicație pe telefon și fac cele 12.000 de rotiri gratuite și iau banii, e ceva rău în asta? Dacă voi câștiga ceva? Vezi? Eu nu știu ce sale. Rotiri gratuite. Nu ai văzut? Avem pauză. În pauză la meci ai nu știu câte pe o aplicație, pe una dintre astea. În pauză la meci fac alte lucruri care se fac în pauza meciului. Păi nu, dar televizorul rămâne deschis acolo. Rămâne deschis acolo și auzi. E una dintre aplicațiile astea care dă rotiri gratuite. Da. O fi, nu știu. Dar acum, ok, să zicem că, nu se știe cum, o să se împingă reclamele la casele de pariuri după ora 11. Ci se pare că pericolul a dispărut. Nu, tu crezi că în România copilul... Și de pe la stradal... Nu o să-l scoți de tot, o să-l iei de lângă școli. Dar de tot nu știu dacă poți să-l scoți. Moldova l-a scos de tot. Republica Micuța, Republica Moldova l-a scos de tot. Dar nu mai este reclamă neapărat. Stradală. Ok, păi, nu seamănă realitățile, se să știi. Se pare că Parisul e plin de reclame la bet. Nu.
Nu. Eu am văzut, adică până și Liga I, se cheamă Superliga I, prin asocierea cu o casă de pariuri. Și eu am refuzat explicit și la televizor și în ziare și în articole să spun Superliga. Am spus, zic, la fotbalul care se joacă, numai super nu e. Hai să fim serioși. Zic, eu am să-i spun Liga I. Și nu cred că mi se poate întâmpla ceva. Și dacă mi se întâmplă, întâmplă-se. Însă copilul român e tras și după ora 11, s-ar putea să uite. Dom'le, există niște limitări în viață. Da. Eu știu că sunt limite, dar unele sunt atât de absurde. Deci sunt filmele cu pătrățel roșu ale interzise celor până în 15 ani. Dar de la 15 ani și două zile sau o zi poți te uiți. E și responsabilitate socială. Intervin cu mult de fapt. Intervin cu mult de factori, în mod evident. Dar nici să, cum să zic, nu e aici Las Vegas. Nu e, da. Și plus că avem o grămadă de situații familiale absolut nenorocite, pentru că toată industria asta pică pe o lipsă de educație și pe o sărăcie. Două lucruri fundamentale n-a creat dependență despre asta. Și pe încă ceva, pe bucuria de a obține ceva gratis, nemuncind pentru. Care nu există. Păi da, nu, da. Tu de ce crezi că se duc la pariuri cei mai mulți? Da, nu știu, industria pariurilor a zis, am fost eu la un fel de conferință comună cu politicieni, oameni din industria pariurilor, psihologi și jurnaliști, și ni s-a explicat acolo firapăr cum oamenii se distrează, că de fapt nu vin să câștige bani, ci e ca și cum bagi o fisă și ai bucuria așa că ai jucat și pe aia te duci acasă liniștit. Și zic, bă, uite, azi am încercat, ce bine m-am distrat. Da. Eu mi-aduc aminte un interviu cu Șumudică. Nu părea deloc să se fi distrat, pentru că el își amintea de perioada când paria sălbatic și de pierderile pe care le avusese atunci. Nu părea deloc o distracție. Da. Și așa mai departe. Da, nu știu, deci eu sunt înconjurat de oameni care apar în reclame la pariuri, care sunt la emisiuni nocturne, despre pariuri, cu pariuri, cu cote, eu sunt chinez total alea, dar am de-a face și cu oameni care nu sunt deloc implicați în povestea asta, din diverse motive. Poate că li s-a propus sau refuzat, poate că nici măcar nu li s-a propus, poate că au scrupulele pe care le-aș avea și eu. Adică în aceeași emisiune, în aceeași set de emisiuni, ai și dintr-o parte și din alta. Uneori sunt la aceeași masă. Emisiunea aia de la televizor, pe niște televiziuni atât de importante, să vezi trei foști fotbaliști de națională care explică 0-54, care dacă o să dea și numără cornele și vestea, pe nu vine, să mă dau cu capul de masă. Știu. Aș pune un 2,5, este uluitor. GG, am aflat și asta. Ce e GG? Că marchează amândouă, gol. Da? Asta e singurul lucru pe care îl știu. Am înțeles. Că am întrebat, sincer, că altfel nu la... cădea fisa. Mă uit în Anglia la niște chestii. Nu l-am văzut, domnule, pe Gary Lineker cu Mica Richards și cu... Ai convingerea că nu există? Că nu știu, eu nu mă uit, recunosc. Domnule, n-am văzut la Sky și la BBC, n-am văzut din astea. Păreau că discută despre fotbal. La BBC, nici nu o să vezi. Că la nici BBC pe TVR1 nu cred că o să vezi Sky. Emisiuni de pariuri. De astea în care foști mari fotbaliști se explice... Nu zic, pe postul public. E greu să cred că o să văd. Plus că la un anumit nivel de... Și greu să văd pe Zinedine Zidane explicând GG. Știți imaginea asta? Da. Poate nu într-o cadrează. Zi cu Benzema. Da, nu pe cadrează. Neymar l-am văzut făcând reclamă la niște poker. La poker, ceva. Sunt atâtea reclame cu atâția fotbaliști celebri la diverse lucruri. Dar Zidane, stai că Zidane nu este un albatros al fotbalului. A fost un mare artist al fotbalului, dar gesturile probabile a făcut la viața lui. Mai dacă un cap în stern din când în când. Da, un fotbalist la care eu țin enorm și am ținut. Poate Modric face reclama la pariuri în Croația. Da, să vedem. Nu știu. Croația e un nucleu dur de pariuri, să știi. Serios? Da. Ce tu nu știi? Te faci chinez, cum să nu știi, Dar nu știu, deci poți să trebuie să-mi explici că nu știu. Da. Au un Olimpic, Dinamo Zagreb, Olimpic Lyonnais 1-7, nu-ți spune nimic. În acest sens. Când Gomis și Vida își făceau cu ochiul după golul, 4-5. Aha. Clipeau și Galnicul, aia că suntem în grafic. Da. Și atâtea. Nu știam asta. Da. Croații sunt pariori redutabili, ca să zic așa. Dar nu știu, mi-am pus și eu problema, ce fac? Că la un moment dat mi-a dat până cap. Zic, ce fac? Ar trebui să mă delimitez cumva. Cum?
să te delimitezi de ce? Da, dă povestea cu pariurile în care, sigur că nu mă implică nimeni direct. Te delimitezi prin a nu... Prin a pleca. Prin a pleca, prin a nu avea contract. Păi și... n-am niciun contract cu nimeni și nici nu o să am, adică dacă îmi vine, cât îmi plac mie banii și îmi plac. Așa. Dacă vine cineva să mă tenteze cu un contract din zona asta, cât o fi contractul ăla de bănos, mulțumesc, nu? Okay. Că apar, mi-ar plăcea să apar pe o... Să fac reclamă la o cafea, de pildă. Sau să la o ciocolată, la nu, că nu o să mă creadă nimeni. Avem o cafea la Vorbitorinci, da? Okay. La o cafea la Milu, am zis să-i dăm numele Vorbitorinci, dar nu te putem plăti. Deci reclamă, da, poți, faci câtă, reclamă poți să faci câtă vrei tu, da, știu, dar te plătim după ce vinde în cafea. Da, ok. Nu, dar zic, mă văd, am mai fost pus pe panouri de un ziar, care nu mi-a cerut voie să mă pună pe panouri. Ești acum pus de Humanitas. Bine, asta e altceva, e reclamă la o carte. Da. Reclamă la o carte. Dar acolo era reclamă la ziarul ăla care se folosea de mine și care prin vocea redactorului șef de atunci îmi spunea mie că mă face cunoscut cu ocazia asta. Da. Și eu trebuia să-l cred. Da. Da. Hai să vă mai facem un pas mai departe în această emisie. Spuma filelor. Prieteni, am ajuns la cărți. Ocazie care vă mai spunem o dată că s-a reeditat Până când m-a cunoscut, de Julian Barnes, tradusă de Radu Paraschivescu, și că una dintre ele este cu semnătură, da? Și va ajunge la voi. Cadou pentru comunitatea membrilor noștri plătitori. Vă mulțumim încă o dată și genul ăsta de mici cadouri va continua atâta vreme cât putem și găsim acolo lucruri interesante. Am povestit despre cartea asta. Înțeleg că o să o citim cu plăcere. Da. E una dintre primele cărți ale lui Julian Barnes, foarte bună. Julian Barnes e unul dintre scriitorii care au scris și cu numele adevărat și cu pseudonim. Da. Pseudonimul lui este Dan Cavana. Pat Cavana, fosta lui soție, i-a dat, inspirat probabil numele ăsta și în această, cu acest nume, Dan Cavana, Julian Barnes a scris 4 cărți polițiste. Da, simpatice. Una știu că se chema în română, Cum se taie cașcavalul. Le-a publicat Nemira acum mulți ani în urmă, 10-15 ani poate. Cașcaval bun și parmezan cașcaval și mai bun. Îți iei niște parmezan peste niște varză de Bruxelles? Varză de Bruxelles. Bine, parmezan gol, fără varză de Bruxelles. Ah, foarte interesant, varză de Bruxelles. Asta e aia care seamănă cu amigdalele, nu? Da. Sunt niște bile așa, poți să joci diverse sporturi. Trebuie să înveți să apreciezi. Apreciez, te rog, fără să fiu cooptat direct și implicat. Probabil că stau să mă gândesc în imaginația mea dacă desfaci varza de Bruxelles se transformă în cale. Este un europarlamentar. Mic. Data viitoare o să am propria inclusiv carte. Ca premiu, nu. Data viitoare o să am reeditarea din Astăzi este mâinele, da, o prezentăm atunci, o să mai am un Julian Barnes reeditat, Niveluri de viață. Iată, bravo. Facem un cadou. Facem un pachet. Facem două cadouri, că dau le și dăm, din cartea. Le dăm la pachet cine n-a trăit înainte de 1989, o să fie așa. Vreți, Radu Paraschivescu? Luați și un Julian Barnes. Nu. Cred că eu sunt lestul aici, eu sunt produsul secundar în situația adică asta. Adică ce? Vreți pe Julian Barnes să luați și un Radu? No. Julian Barnes e vedeta, nu eu. Aici dar înainte se dădea ceva care de obicei nu se găsea, cu ceva care putrezea în depozit. Da, luați-o și pe asta. Tot carte, frate. Da. Să ne faceți două drumuri. Ok. Eu încep cu o scriitoare, Jhum Palihiri. Aici mă găsesc. Jhum Palihiri este o scriitoare foarte frumoasă. Așa, după cum se vede și pe coperta a patra. Ea în sine este o femeie frumoasă. Da, uite ce frumoasă e, da. O scriitoare născută în India, dar stabilită în Statele Unite, scriitoare din care s-a mai tradus la Nemira, în colecția Babel, și cartea asta e interesantă pentru că e scrisă în italiană. Dove mi trovo se cheamă. Și tu în ce limba ai citit-o? Eu am citit-o în traducerea Adrianei Voicu, care e o traducătoare foarte bună și a fost o colegă de facultate. Și este o carte simplă, foarte simplă, este povestea unei căutări. Ce anume caută personajul ăsta narator?
caută liniștea, caută desăvârșirea, caută spații nevăzute până acum și necutreierate, că dacă spun se caută pe sine, e un clișeu. Nu se caută pe sine, dar câteodată se găsește pe sine necăutându-se. Și acțiunea se petrece într-un loc nenumit. Capitolele sunt foarte scurte și sunt ilustrate, de fapt. Și sunt sub formă de, pardon de cuvânt, tablete. Asta e un cuvânt stricat definitiv de Paul Everac când era președintele televiziunii. Da, care făcea o tabletă. Inclusiv de Revelion, mi se pare. Foarte șmechi Everac. Da. S-a dat singur la televizor vreme de mulți ani sau luni, nu mai știu. Zilnic, da. Zilnic, da. Ei, și unul dintre capitole este la bar. Unul este în gară, altul este pe balcon, altul este la piață, altul este la bloc și așa mai departe, din când în când apare câte un capitol care se cheamă De vorbă cu mine însămi și în care povestitoarea își rezolvă tot felul de probleme, își rezolvă tot felul de relații sau crede că le-a rezolvat, își rezolvă inclusiv minusurile de familie sau amintirile care dor din familie. Deci o carte foarte delicat scrisă, fără violențe, fără rupturi, fără fisuri, dar în care ți se amestecă duioșia și tristețea, ți se amestecă plonjonul în memorie și bucuria unui detaliu frumos. Într-adevăr, o carte care poate trece pe sub radar, dar tocmai de asta o recomand și o prezint ca să nu treacă, măcar pe sub radarul nostru. O carte care merită citită, editura Nemira, John Palahiri, aici mă regăsesc, colecția Babel, traducere foarte bună a Adrianei Voicu. Eu știu că tu ai ceva foarte mare acolo. Da, de asta mai zi tu încă una, că tu ai mai multe, da. Antonio Lobo Antunes, unul dintre marii scriitori ai Portugaliei de astăzi. Există o școală a literaturii portugheze care cuprinde pe Rui Zincu, care am bucuria să fiu amic, José Luis Peixoto, și așa mai departe, mulți, foarte mulți. Și a existat, firește, un Saramago multipremiat. Antonio Lobo Antunes era și el la un moment dat propus pentru premiul Nobel, nu l-a mai luat, cred că și politicul a avut aici un rol, despre lunga scurtime a vieții. Lunga scurtime a vieții, așa se cheamă cartea, o carte cu un titlu paradoxal. Tradusă de Dinu Flămân. Evident. Care este prieten de 40 de ani cu Lobo Antunes, o prietenie foarte frumoasă care a rodit multiplu în deceniile astea de când ei se cunosc și de când unul traduce pe celălalt. Și o carte făcută din cronici, deci nu e un roman. El are destule romane și Dinu a tradus romanele lui în românește. La editura Humanitas Fiction, în colecția Raftul Denise, apare cartea asta, colecția asta de cronici. Sunt cronici cam cum sunt și capitolele cărții precedente, cronici scurte, de 2 pagini, de 3 pagini, scrise pentru tot felul de reviste, pe tot felul de teme. Care înseamnă copilărie, care înseamnă începuturile carierei de psihiatru, care înseamnă contactul cu niște orori din spitale, care înseamnă război. El a văzut multe ca psihiatru și ca om care a făcut războiul din Angola, are un bagaj enorm, dar înseamnă și familie, înseamnă imaginea semi-idilică, să spunem, a bunicului, înseamnă personaje cu care a venit în contact de multe ori și înseamnă România, o să râzi. Da. Există cronici despre România, în ultima parte, în ultima secțiune a cărții, niște cronici care arată un observator foarte bun, mai ales poate și datorită distanței mari, un observator detașat, obiectiv, care cred că a observat anumite lucruri despre România înainte să le observăm noi. Ne-a zis de bine? Ne-a zis și de bine și de rău. Fotografia bine situația politică de acum două decenii și jumătate. La corupțiune nu ne-am schimbat. Da, e adevărat. Este multipremiat și Lobo Antunes, printre altele și cu premiul Ovidiu, pe care l-a primit la Neptun. E o carte cu multă autoironie.
Ceea ce pare un pic surprinzător din partea unui autor eminamente serios cum e Lobo Antuneș, dar sunt structuri comice absolut delicioase în cartea asta, după cum există și două mici arte poetice camuflate în două dintre cronici, ba chiar există una într-o cronică intitulată Explicație pentru cei simpleți. Simpleții sunt nu neapărat prostovanii, dar cei care nu pricep anumite lucruri legate de taina literaturii. Dar e o carte în răspărul romanelor, firește, dacă în romane el se poate desfășura pe spații fără un perimetru anume, aici el este condiționat ca la revistă, ca de un număr de semne și de aceea ele sunt sintetice, sunt foarte bine dozate, foarte bine concentrate și ai o autoironie, uite cum spune GM Cuția pe copertă, o autoironie dintre cele mai calde. E poezia vieții cotidiene, dar e și proza acestei vieți, pentru că n-ai numai tonuri tandre, ai și asprimi, ai o imagine pe care eu am evocat-o în prezentările pe care le-am făcut în lansările de la Târgu Mureș și de la Cismigiu. Mă urmărește imaginea unui picior de copil care iese dintr-un sac copilului, un canceros care a murit și e dus ca un sac cu cartofi și aruncat undeva și îi răsare un picior așa din sacul ăla care nu e bine legat și se leagănă ușor așa și imaginea pe mine m-a bântuit niște zile. Ai pomenit de Ovidiu. Cine recita aici în acest studio din Ovidiu? Exact, Dinu Flământ. Dinu Flământ putea da, să facă asta, să recite da. Dinu Flământ traduce poezii dintr-o limbă străină în altă limbă străină, să știi, dacă nu știai. E un om prodigios pe mine. Acesta a fost Everestul meu în ultima lună, nu? De când? Mm-hmm. Mă chinui, o lună jumate, nu? O lună jumate. Cred că da. N-am citit, lăudai. Pe tot lăudai. Am reușit să o termin acum două zile. Ba, chiar am reușit să o termin în stilul acela de a sta până la 3 dimineața ca să o termin, pentru că pe final atât de tare mă măcina curiozitatea încât am vrut să văd unde duce povestea asta. Această carte se numește O viață măruntă, descrisă de Hania Yanagihara. Și este un foarte mare, în toate sensurile, și lung și foarte greu roman, foarte greu de citit și nu o luați ca o recomandare, exact cum mi-a spus mie persoana care mi-a vorbit despre carte și mi-a vorbit atât de bine încât am cumpărat-o pe loc, nu o luați ca o recomandare, pentru că nu e o carte ușor de dus. E o carte care s-ar putea să vă frângă, să vă ocupe zilele, să vă consume nopțile, să nu puteți citi, adică eu a trebuit să o las câte 2-3 zile, pentru că trebuie să te oprești la un moment dat, pentru că e o carte în care durerea, tristețea și ucid tot ceea ce poate să însemne mici pasaje de fericire. Nu există mici pasaje de fericire care sunt călcate în picioare, dar nu în picioare, cu niște buldozere mari de tot și îngropate. Este povestea unui grup de prieteni, 4 la număr, care se cunosc la începutul facultății și povestea lor merge întreaga carte până aproape de vârsta senectuții. Dar așa cum e viața, multora dintre ei li se întâmplă tot felul de lucruri și legăturile astea se slăbesc, unele dintre ele se întăresc, altele se dizolvă definitiv, iar unul dintre personaje care cu el o traumă atât de mare, personajul principal, încât această traumă îl împiedică la modul propriu să trăiască. Adică el nu reușește să treacă peste propriile dureri din copilărie, iar lucrurile care îi se întâmplă de-a lungul vieții sunt monstruoase de-a dreptul. Realmente monstruoasă, imaginația Haniei Yanagihara merge în locuri în care nu te-ai gândi și de câte ori crezi că chinul acestui om se termină, vine ceva și mai îngrozitor. E o carte scrisă și foarte interesant, care ea merge spre, înaintează în vârstă, dar nu știu cum să-ți explic imaginea, prin tot ceea ce scrie, ea și coboară în trecut, simultan, pentru a explica ceea ce vezi astăzi, întotdeauna vei găsi o relaționare în urmă cu câteva zeci de ani. Și pagatul timpului. Și este o poveste spusă și în sens invers, ca să înțelegi și personajul respectiv. E o carte care, îți spun sincer, m-am uitat până aproape de final și am crezut că e un stil, nu are metafore. E o carte care merge și explică aproape
ca la medic, așa, ce se întâmplă. Pas cu pas și îți rezolvă durerea și îți spune povestea care te plesnește peste față. E ca și cum ar lua cineva un ciocan și te bate cu el așa în tot corpul. Îți spune exact, uite ce a trăit X, uite ce se întâmplă, uite de ce reacționează așa. Și cartea asta, la un moment dat, își ia o foarte mare viteză spre final și o să spui la un moment dat, băi, e nedrept. Chiar fiind vorba de o carte, știi? Da. Și de o ficțiune în care nu știu dacă personajele astea au existat vreodată, dacă au vreo fărâmă de realitate în ele, dar chiar și pentru o carte, la un moment dat îți spui, băi, dar ce trăiesc oamenii ăștia este prea mult. De ce să scriu astfel de carte? De ce să scriu astfel de carte? Am stat să mă întreb, am rămas cu cartea în mână la final și am zis, de ce să scriu astfel de carte? Unde te duce mintea ta? De ce să provoci cititorul într-un asemenea mod, doar pentru că poți să scrii povestea asta cu un imens talent și să te țină acolo? Care e sensul? Care e sensul acestei vieți pe care ai scris-o? O viață mărântă, știi? Da, e un titlu foarte interesant și care e, cum să zic, e în balans, de fapt, cu ceea ce se întâmplă în carte. Nimic nu e mărunt acolo. Da, și după numărul de pagini, nu pare măruntă. Nu pare măruntă. Da, editura Litera, nu? Da, e la Litera și, mă rog, cartea este atât de lăudată, încât n-are rost să vă zic. Adrian Rădescu a făcut traducerea acestei. Rădescu sau Bădescu? Bădescu, îmi cer scuze. Băi, nu, dar eu știu pe Adrian Bădescu. Adrian Bădescu, da. Cred că a debutat cu mine ca traducător când eram eu la Olimp, Hăt 93, cam pe atunci. Cartea asta mai are o chestie, că de-aia merge greu. Uite-te și tu ce... Știu că am prins și eu așa ceva, să știi. E un font foarte mic. Păi, altfel, dacă era un font convenabil, avea 3 volume. Putea să iasă ca Teodoros, dar înțeleg că era mai greu vandabilă. Dacă era la nivelul ăsta, deși nu știu dacă... Da, putea să o facă în volume, putea să fie mai mare. E chinuitor, zic asta, fac observația asta, e chinuitor pentru cititor, mai ales dacă înaintează în vârstă, să stea, să stea acolo. Deci nu o recomand, o luați pe proprie răspundere. E o carte foarte bună, să nu mă înțelegeți greșit, dar nici nu vreau să-mi spuneți după aia, uite ce a recomandat nebunul ăla și nu mai pot să dorm. Că asta se va întâmpla, adică o să terminați în lacrimi, în plânsete, în... Bă, să nu neapărat ceva rău, că lacrima e și terapeutică uneori. Depinde. Sigur că da. Dar asta e cartea, O viață măruntă, de Hania Yanagihara. Cred că am prezentat și eu o carte a ei la un moment dat, acum vreo jumătate de an. Zici? Să mă bați, nu mai țin minte. Tot la Litera. Noi avem aici. Da, am prezentat precis. Păi și n-am notat-o? Păi cred că ai notat-o. Habar n-am. Văd eu ceva fără ochelari. Există... Oameni din copaci. People in the trees. Da, este în lista noastră de cărți. Știu, ți-am spus că am prezentat și eu ceva. Da. Este. Te încumezi și la asta? La ce? Episodul 27. Ei, vezi, trecut ceva de atunci. Nu știu dacă o să mă încumezi, după ce mi-ai prezentat-o tu... Am mici ezitări și frisoane anticipative, dar nu știu, nu e exclus. Am atâtea de citit, ne-am pe birou acolo niște teancuri care așteaptă. Păi l-am început pe Cristi Preda, pe care trebuie să-l lansez pe data de 17, alături de Valeriu Stoica. Da, știu. Va fi foarte interesat. Știu. Da, eu l-am lansat, a fost de fapt o discuție la Târgu Mureș și la Bookfest. Și pe 24, Probabil că o să-l lansez și la Brașov, la Bookfest-ul de acolo. Deci ai citit cartea? Ei, da. Mie o citisem prima variantă, care era fără capitolul despre plagiat. Asta e o versiune adăugită, cum se spune. Da, și am avut o discuție... Foarte interesantă. Cu public. Foarte ok, da. Bun, eu închei cu Javier Marias și nu Marias, cum aud pe unii și pe alții, un accent pe ei acolo, este Marias. Da? Ok. Adică de la Marias. Da, la Marie. Fața întunecată a timpului. Eu am mai prezentat cărți ale lui Javier Marias. Cred că asta e a patra. Știu că
Ultima pe care am prezentat-o a fost Thomas Nevinson, și nu Thomas, Thomas, că accentui pe A, care avea și o jumătate de intrigă polițistă sau de thriller sau și un pic de crimă și un pic de politică și un pic de mister. Aici e vorba de ceva, e un roman publicat acum de editura, tot de Litera, așa, în traducerea foarte bună a Iuliei Bodnari. E un roman publicat de Marias prin 98, mi se pare, acum l-a publicat Litera. Și este o carte care arată foarte frumos împletirea dintre ficțiune și realitate, pentru că romanul ăsta pleacă de la altul, pleacă de la romanul Oxfordului, una dintre celebrele cărți ale lui Marias, și cartea asta arată felul în care a fost citit romanul Oxfordului de oameni care s-au văzut ca personaje în cartea aia, chiar că nu erau personaje. Sunt oameni care se identifică pe sine, pe ei înșiși, prin tot felul de elemente, deși ei nu erau acolo în rețeta cărții. Și asta îți arată felul în care poate ricoșa percepția unui roman și felul în care, dintr-un produs de ficțiune, poți să desprinzi alte fire care ulterior, nu se știe cum, prin ce alchimie misterioasă, devin realități și devin realități paralele. Și așa ajunge Maria să povestească despre tot felul de autori, unii obscuri, alții ceva mai cunoscuți, despre tot felul de personaje din război care sunt ba piloți de avion, ba oameni încărcați de mistere și apăsați de niște păcate ale trecutului. E o splendoare de carte care nu seamănă cu cele pe care le-am citit eu în ultima vreme din palmaresul lui Marias. Absolut splendidă, deci este, cred, unul dintre mari stiliști ai ultimelor decenii. Îmi pare foarte rău că nu mai prinde Nobelul, că a murit anul trecut și nu mai este pe liste, mai ales că, uite, noi vorbim pe 4 octombrie, pe 5 octombrie, noi înregistrăm pe 4 octombrie, pe 5 octombrie se află cine a luat Nobelul pentru literatură. Ce interesant, da. Mâine, poate scrie acolo în comentarii. Da, să vedem, nu știu, eu n-am pariuri, Mircea Cătărescu iarăși e cotat bine din ce am văzut. E ca de obicei Murakami, deci Murakami a ajuns să fie un clișeu. Ia Murakami, întrebarea clișeu, ia Murakami Nobelul măcar anul ăsta, după ce a fost amânat de nu știu câte ori. Și pariurile mele nu sunt autorii pe care i-am tradus și care nu știu dacă sunt pe listă, Julian Barnes și Jonathan Coe, cred că nu sunt pe liste, sau dacă sunt la poziția 1000. Cine mi-ar plăcea mie să ia Nobelul ar fi Giorgos Podinov. Habar n-am dacă e pe listă. Dar eu am citit Refugiul Timpului, l-am prezentat aici, Refugiul Timpului și Mecanica Tristeții. Sau Metafizica Tristeții. Așa, a trecut mult timp. Da, a trecut mult timp de atunci. Nu, Fizica Tristeții, Doamne. Fizica Tristeții, acum am adus aminte. Deja Fizica Tristeții, da. Este splendid. Este un autor absolut excepțional și mi-ar părea bine să ia, chit că sigur noi ca români am zice, păi ce m-au luat bulgarii Nobel? Au luat, e un autor minunat. Deci asta este Marias, este cred unul dintre cei mai mari stiliști din ultimele decenii și fiecare carte a lui e o plăcere, indiferent că e romanul Oxfordului, că e Bărbatul Naiv și Sentimental, că e Thomas Nevinson, că e altceva, Isla Berta, că și despre asta am vorbit la un moment dat, este o plăcere să citești, chiar și atunci când n-ai cine știe ce acțiune, nu trepidează nimic, nu vibrează, nu cad cadavre și nu sunt executați spioni, ci pur și simplu ai o introducere în carnea asta atât de fragedă a literaturii și în felul în care creația în sine devine o priveliște, un lucru la care te uiți, pe care îl contempli și care vrea să te pierzi și tu. Foarte frumos! Prieteni, la final o să facem un boarding pass, că nu ne mai plimbarăm de mult, dar ne plimbară invitații noștri, ca să zic așa. Da, și după boarding pass o să faci și o vizită la un restaurant. Ceea ce mi-a plăcut întotdeauna, mai ales la Unicovero. La Unicovero, care face, domnule, niște morcovi care se pun în pahar la început. Da, ceva. Și niște măsline, niște vegetale. Da. Să nu fim răi. Și face și niște lucruri, niște grisine pe care Radu Paraschivescu nu le poate mânca, dar eu da. Le-am mâncat o vreme ca un prost și acum e în perioada de refacere, dar o să mă întorc mai puternic. Da.
I-am arătat, o să vedeți una în film, era o grisină mică cât o păstaie, ți-am arătat-o, n-ai vrut-o nici pe aia. Nici pe aia măcar. Asta e. Dar ceea ce mi-aduce aminte boarding pass astăzi este în Bulgaria, știu că ziua la Bulgaria. Bulgaria. Vorbita din ori de gospodinul, da, poate de-aia. Da. Sozopol e un oraș mai sudic, un roșel mai sudic, pe malul Mării Negre, evident, și care, când am fost eu acolo, mă rog, și acum are, evident, are niște resorturi din astea foarte mari. Ne-am dus copil mic, e bine să te duci la resort. Copil și mic, resort mare. Resort mare, da, multă lume. A fost singura dată când a fost la All Inclusive. Exact și chestia asta. Și am fost și mi-ajun. Și te duci, camere mari, investiție mare, totul luminos, curat, frumos. Da. N-am ce să zic, am uitat cum se cheamă locul. Și erau hoteluri de 4 stele și de 5 stele. Pe mine ce m-a mirat foarte tare era că acolo îți dă, la All Inclusive, îți dă și de băut, știi? Da. Adică băutură, dar branduri locale de ale lor, nu băutura aia pe care o știi. Și undeva era și un bar la ultimul etaj cu terasă, cu vedere la mare, cu chestiuni de genul ăsta. Oamenii nu mergeau acolo, deși băutura era relativ ieftină. Preferau să o bea pe cea, să zic, pe cea locală. Dar mă rog, în fie, te ia cu o mașinuță, știi? Te duci, parchezi într-o parcare închisă, supravegheată, știi că e chestia asta în Bulgaria, domnule, să nu ia mașina. Și vin unii cu o mașinuță, te iau, te duc acolo, aia foarte, e ok, e ok. Dar pleci, la un moment dat, nu știu câte nume, pleci din zona și acolo apare un oraș care e un pic altceva, e surprinzător, știi, că nu știi la ce să te aștepți. Ăsta e un oraș care e și în patrimoniu UNESCO, sau o parte din el, pentru că este o așezare păstrată a unor pescari din urmă cu câteva sute de ani, cu căsuțele lor, care sunt făcute din niște nuiele împletite, care au toate instrumentele, uneltele pescărești, cu viața lor acolo la Marul Mării, și au reușit să facă o esplanadă care arată foarte bine și o zonă de căsuțe din asta, unde te duci și vezi viața oamenilor, știi? Poți să ieși un pic din zona aia de mare, așa cum o știi de foarte multe ori, că te duci la plajă și pe aia ce mai faci? Oricum, nouă ni s-a luat de asta. Pe malul Mării este și un, ei zic, cetate, ca să-l ai mult. Da. E un bastion, în care bulgarii au fost foarte deștepți, au reușit să-l facă turistic ceva mai devreme decât noi, adică nu sunt niște ruine, probabil că au luat niște bani europeni și au făcut precum cetatea de la Târgoviște, dau un exemplu, care arăta foarte, foarte bine. O galerie de pictură. Râșnovul nu e și el refăcut? Râșnovul? Parcă? Cred că da, Râșnovul. Să știi că Vasluiul e refăcut după modelul ăsta. Cetatea de cetatea lui Vodă. Curtea domnească, așa îi zice la Vaslui, este făcută o mică bijuterie. Eu în copilăria mea văzusem așa o chestie. Era o gaură. Da. Păi era o gaură destupată în care erau niște pereți. Acum, cu niște bani europeni, cetatea aia și-a recăpătat valoarea, știi? Și locul în sine. Așa e și la oamenii ăștia. Și aia e esplanada asta istorică, după care, sigur, lucrurile se dublează. O expoziție de pictură foarte bună, locală, pe care merită să o vezi. O biserică frumoasă de secole trecute, biserică ortodoxă, că asta este foarte interesant. Și plaje la alegere. Plajele bulgărești, la fel de bune ca ale noastre. Dar nisip. Nisip, curat, frumos, elegant. Ceea ce e spectaculos din punctul meu de... și muzeul arheologic, în care o să vezi ce înseamnă întreaga zonă. Asta e chiar o mică așezare, adică eu nu vorbesc prostii, este o mică așezare unde oamenii și-au dat seama, investiția turistică e nemțească, și-au dat seama mai repede decât noi ce au de făcut. Pentru că vine foarte multă lume la resorturile astea, dar oamenii au tendința să-și iasă. Și aici am văzut un comportament care te încurajează să vii în zonele astea. I-am văzut pe oamenii de la restaurant care fac tot posibilul să te simți bine. Okay. Tot posibilul să te simți bine. Adică dacă nu sunt locuri la masă, dacă ești un grup mai mare, vin imediat, îți fac o masă, te întâmpină, ai câte ceva din partea casei, nu mai te roagă să stai la ei. Stați aici la noi, că facem noi. Sunteți 11. Nu contează. Prești ne facem. Uite aici, important e să stai la noi. Adică o disciplină a servirii mult mai bună. Nu înțeleg unde ar fi învățat. Că tot din lagărul comunist ies și ei. Dar o disciplină a servirii mult mai bună și
salată bulgărească, știi? Salata de crudități bulgărească. E, vine așa. Vine o farfurie mare cu roșie, castraveți. Ce-ți place ție, ardei? Mie roșie și ardei îmi plac. Da, ok. Deci puse așa, e, nu are nimic. Îți faci tu singur după aia ce mai trebuie, așa. Ulei, oțet. Așa. Și deasupra vine, măi nene, o plachie mare de brânză. Asta mi-a plăcut. Și facă ea o brânză bună. Și în toate restaurantele... Cu plachie de brânză. Da, mă, eu... Așa e, o mare... Placă. O placă. Așa îi zice, o plachie de brânză. Da. O placă mare de brânză și ăștia chiar știu brânză să facă. Da. Mă, și asta vine în restaurant, nici nu trebuie să o comanzi. Te așeză la masa omului... Și ți-aduce asta. Ți-aduce asta. Din partea casă. Prietene, ia o sălățică, așa. Ce e o felie de brânză? Și niște roșii și niște castraveți. Tu să te simți bine. Și acolo am mâncat, au restaurante bune. Deci au restaurante bune, acceptabile ca preț, pentru că sunt turiști middle class acolo. Au pește local. Păi, ei știu să crească. Deci în jurul stațiunii, ceea ce noi nu știm, sunt din astea de scoici, de midi. Mă, sunt mult crescătorii, le vezi pe mal. Deci oamenii fac o afacere. Scoicile sunt la ele acasă. Și e un pește din ăla care e lung așa, am uitat cum îi zice acum, e lung așa, subțire și la mijloc, lângă coloana vertebrală, este verde. Mm. Am uitat cum îi zice, ori țipar, dar nu știu dacă e țipar. Poți să ne zică, ascultă. Zărgan. Ok. Măi, nenicule. Și poți să mănânci la ei chestii din astea locale, că noi știi, nu suntem obișnuiți. A, România, Bulgaria, ce local? Au pește, brânză și legume... Deci mănânci, de te dai, de-a dura la ei. Și peștele ăsta e foarte interesant, că e cu verde. Plus că stațiuni cum sunt alea două, ai fost lângă... N-am ajuns în Bulgaria, doar am trecut prin Bulgaria în drum spre Grecia odată. De aici, spre Varna, n-ai fost la cele două restaurante care sunt pe malul mării? Nu, deci sunt, n-am fost. Sunt restaurante de scoici, de fructe de mare, unde se gătește doar din pește sau din fructe de mare. Niște chifteluțe de pește sau niște chifteluțe de scoici, niște zacuscă de pește, niște... Am mâncat așa ceva în alte locuri, da. Mamă, măiculiță, ce să pune... Ce să pune... Boarding pass. Mâncare. Ai topit două rubrici. E orașul, are și muzeu, am spus. Muzeu de arheologie. Muzeul scoicilor. Muzeul scoicilor. Are sat pescăresc. Deci crede că are sat pescăresc. Așa și expoziție de pictură cu lucrări permanente, dar fac și expoziții. Deci stai cultural. Te duci, ieși, vizitezi. În fiecare seară ții alt restaurant. Mâncare bună, plajă excepțională. Ușor. Merge. Adică asta în ideea să nu accesibil, faci să nu faci all inclusiv de genul, bă, noi am intrat aici și nu mai ieșim. A, știu, eu am fost dus, târât, că ăsta e cuvântul, o singură dată la un all inclusiv și am jurat că nu mai fac experiența. Eu n-am vrut. Dar mi s-a arătat în culori atât de trandafirii peisajul încât am mers bine, ok. Și ce ai făcut? Ai stat la plajă? Mai am stat și la plajă, dar eu cred că am mai povestit asta. Eram în Cușadasă, unde... Am luat printr-o agenție românească, eu sperând să n-aud românește de decât întâmplător. Primul contact ăsta a fost și eu stăteam, nu eram la plajă, eram pe un scaun undeva și a venit un domn ras în cap și cu un lanț de la de closet în jurul gâtului și m-a întrebat, l-a luat CFR-ul pe Protasov? Oh, bună ziua! Și rămas așa un pic nedumerit. Nu-l luase. Și... A, tu apărei la fotbal. La de acolo mi s-a tras și am constatat că fiind old inclusiv trebuie să fructifici tot ce îți oferă hotelul respectiv, ceea ce nu e adevărat, că nu trebuie nimic, mai ales în vacanță, și în general în viață. Ori, acolo erau 4 piscine, cred, una pentru copii, 3 pentru adulți și câteva sute de cetățeni care stăteau șuncă lângă șuncă, subsoară lângă subsoară și se prăjeau pe betonul ăla de lângă piscine. La 30-40 de metri mai încolo, după perdea de leandri, era mare ege, era plaja cu mare ege, care erau 10-15 oameni. Doi dintre ei eram noi. Da, am zis, dar de ce să stai aici? Adică de ce să-l miroși pe ăla de lângă tine? De ce să te duci într-o apă în care cine știe ce se mai întâmplă când ai splendoarea asta de ege cu apa caldă, frumos, plajă nisipoasă?
Și trebuia, adică nu trebuia, stăteai în resort dacă asta îți propuneai și aveai cât un supliment la câte o oră și jumătate, ba un covric, ba da, am remarcat și eu. Și erau oameni care au zis, noi dacă am plătit la All Inclusive, nu ratăm nimic din asta. Încă. Deci stăm aici cât e ziua de lungă și am plătit. Ori noi luam un dolmuș, un maxi-taxi al lor, care mergea destul de periculos pe un drum de ăsta șerpuici, care ne lăsa în oraș, în Cușadasă. Frumos. Care e foarte frumos, da, într-adevăr, e minunat orașul, da. Mă, când dar, gândesc ce poți să vezi acolo, bazar, mirodenii. Dar erau foarte frumoase străzile, există o insulă a porumbeilor, mi se pare, există o faleză aproape monegască, așa, dacă te uiți la ea cum trebuie. Și mă gândeam, dar de ce să stai în bloc ăla, când la urmă e un bloc, hotelul ăla? Da. 5 stele, mă rog, nu era așa. În Austria n-ar fi luat mai mult de 3 niciodată. De ce să stai să te distrezi la comandă? Acum gimnastic, acum nu știu ce. Ce am urât. Da. Eu urăsc astea la mare. Sunt, sunt antisocial la fazele astea când vin oamenii și... Da. Și cine vrea să facă un pic de mișcare? Haide, dar am zis try anything once. Bun. Ok, am încercat, am văzut cum e. A fost și un drum cu autocarul până acolo, ceea ce a fost odios, că am stat în vamă, mai ales între Bulgaria și Turcia, am stat de mai înțepenit. Am trecut cu un bac din Cretacic, care am aflat după aia la vreo 3 săptămâni că s-a scufundat. După ce făcuserăm experiența cu o trecere de la Calais la Dover, cu ceva splendid. Dar mică, și turcii au băgat unul nou acum. Păi da, știu, asta ce spun eu se întâmpla în 2008, cred. 15 ani. Da, a trecut ceva timp. Da. Și acordeoane, cum era asta. Prieteni, acest podcast se încheie cu o vizită la Unicovero. Da. Acolo unde s-a mâncat, s-a băut, se recită și, în general, sunt acte creatoare. Da, pe care o să vă vedeți că vorbim despre o carte. Da, împreună cu Ionuț Badea. Dați-ne voie să vă salutăm. Ne vedem la Cluj. Pe data de 28. La ora 11. La ora 11, la Cinema Arta. Și între timp o să mai apar până atunci, o să apară pe internet și conferința noastră de la Galați, care e o conferință foarte bună. A fost foarte frumos la Galați și le mulțumim oamenilor de acolo pentru primirea călduroasă. Domnule Radu Paraschivescu. Domnule Cătălin Striblea. Spor la treabă. Mă uitam la strada asta, parcă e s-a luminat așa. Nu mai niciodată un copac. Ori n-am fost aici niciodată în plină zi. Pe ori miroase a mâncare, că e ora prânzului. Da. De aici, da, suntem pe strada Viitorului. Viitorului, da. Da, la numărul 8. În dreptul unui restaurant unde eu încă n-am abonament, dar urmează să-mi fac restaurantul Unicovero, pe care îl știi și tu. Da. Am venit de câteva ori împreună. Restaurantul lui Șerban Popescu, el e patronul, fost jucător național de rugby, de polo. E cupa mondială la rugby, da. Deci național de polo a României. Am prins 150 de meciuri. El și doamna lui Luiza se ocupă de localul ăsta, de care eu am aflat cu vreo 11 ani în urmă, de la un cetățean pe care urmează să-l cunoaștem și pe care urmează să-l descoasă cu privire la ce și cum. Oricum, restaurantul se cheamă Unicovero. Este un restaurant cu specific italienesc, cu o curte foarte frumoasă, mai ales vara. Și mai ales dacă bate și un pic vântul vara, e și mai frumos. Și cu o bucătărie la care te las pe tine să faci comentarii. Aici suntem în mijlocul Bucureștilor, să știți. Așa, pe stânga, nu știu dacă există Smart. Era înainte Smart, acum se cheamă altfel, era restaurantul Evangelescu și Marius Cherechi. Da, nu mai e. Și mai încolo este linia de tramvai de la Vasile Dăscă, nu așa se cheamă. Deci aici suntem, Maria Rosetti undeva în fața noastră, da, deci cam asta e zona, ușor de atins. Și aici e o curte miraculoasă, magică, în care se fac grisine. Deci, grisine, chiar o să comandă de grisine. Comandă ca să testez pe care am să le mănânc rezistența la stimul, dar eu am să mă uit cu poftă, pentru că nu mai am voie. Am făcut niște abuzuri, mai ales pe seară, că nu am voie oricum. Așa că de vreo două luni m-am gândit
și o să asist cu plăcere la chinurile voastre. Spun pantalon scurt, scuzați situația. Da, am văzut. La conferință, că... totuși, mâine o să-mi pun blugi. Da, cumva. Da, pare rău că suferi. Da. Mulțumesc. Da. Ieri, o să mai asta este un sacrificiu pe altarul culturii, da? Că ieri ieșim de la concert. Nu? Da, uite așa, așa, uite, vezi? Șanțul ăsta, nu știu, șanțuri din astea am dat pe capitala. Unul dintre ele s-a lăsat în jos și a făcut o muche acolo pe care n-am văzut, o noapte, întuneric. Dar sunt de la sala Palatului? Da, de la sala Palatului venim prin față pe la pe Artmark, pe acolo. Ah, și la Galateca. Acum la Galateca. La Galateca, e o gaură. Dacă o căutați, sigur o găsiți. I-am scăpat nevătămat că am fost la Ateneu aseară. La un concert. Am văzut. Da, acolo. Da. Hai să revenim. Să revenim și să pășim, poate. Să mâncăm, da. Hai. Că filmezi. Ba da. Ba da. Da. Deci noi trebuie putem vorbi. Vorbește tu că am luat un vorbit. Prima dată să vă urez un bun venit, așa da. Mai. Mulțumesc, da. Mulțumim. Omul despre care vorbeam și pe care l-am evocat adineori, știu, Ionuț Badea, prieten, voi vă știți. Da. Nu fac acum prezentări, da. De ce l-am adus pe Ionuț? Nu doar pentru că suntem prieteni și ora mesei, ci și pentru că el m-a nărăvit. Da. La locul ăsta cu vreo 11 ani în urmă, nu? Cam 11 să fi fost. Pe vremea când Ionuț era, erai secund. La Național erai secund. 2014 a fost. În 2014. Te pregăteai. Nu știam de duce, dar mă pregăteam. Exact, da. Și ne-am cunoscut noi cumva în procesul instructiv educativ și mi-a propus să venim aici la o pizza. Era pe vremea mea mâncam pizza. Și am venit și mi-a căzut cu tronc locul ăsta, la care Ionuț pare să că e abonat de dinaintea mea. O fi acționar, poate te-a adus. Nu cred, nu cred, nu cred. Toți câștigăm câte ceva. Da. Câștigăm calorii. Da, și el m-a adus, bine, el nu stă departe de aici, are acest avantaj. Și mai departe te-aș lăsa pe tine să spui cum ai găsit locul, cum l-ai descoperit. Prima dată aș face un mic istoric cum ne-am întâlnit noi prima dată. Ok. Și asta presupune iarna lui 2011, când eram antrenor la Brașov și dintr-un oarecare motiv n-are sens. În afara faptului că m-ai făcut un pasnic fiind de care eu când mai jucam eu fotbal. Așa, da. Deci eram tocmai pierdusem contactul cu FC Brașov datorită patronului de atunci. Și întâmplarea a făcut ca unul dintre jucătorii pe care îi antrenasem de la Brașov, în următoarea etapă a marcat un gol și mi-a dedicat mie acel gol. Pentru care a fost crunt muștrului ulterior, Radu fiind în emisiune și comentând situația asta, a invitat la normalitate, la gesturi de curtoazie și a făcut referire la gestul jucătorului Iulian Popa. Popa era, da. Și atunci m-am simțit dator de pe părțile line ale păltinișului să te sun și să-ți mulțumesc pentru acel scurt intermezzo. Și de atunci am tot continuat cu vorba și la un moment dat am unit-o cu fapta. S-a întâmplat să fie fericit în acest loc care este și pentru mine unul de un fel de cheers unde toată lumea se cunoaște cu toată lumea și în afara plăcerii de a sta într-un loc atât de fain. Există și discuțiile pe care le avem sau și le avem și le vom avea legat de aproape orice, de la sport, politică, până la cărți. Știu că aici am vorbit despre ce urmează să lansezi acum. Acum este mâinele? Astăzi este mâinele de care te-ai temut ieri și care cred că va fi lansat cam peste 2 săptămâni. Ea stă să apară, va apărea probabil. I-am tot zis, Radu, de câteva ori bune, adică pe o perioadă cam lungă de timp, trebuie să o reeditez. Păi da, că știu. Da, și s-a făcut cerere mare și nu se ți-a plăcut. S-a... Tu mi-ai povestit prima dată de cartea asta, da? Da. Poți să zic două? Da, poți să spune, da. Ok. Când mi-a picat în mână cartea, bine, și coperta faină, un fel de galben van Goghian, dacă mi-e permis pe acolo era, da. Termenul și
Citind, începând să citesc cartea, m-a prins foarte tare cu, nu neapărat cu istoria Irlandei și cât au suferit în luptele pe care le-au avut cu englezii, dar mai degrabă cu atașarea istoriei lui Liverpool de această situație, ca să zic așa. Și ulterior, mă rog, cu toate problemele care au fost de-a lungul timpului, cartea se învârte în jurul unei familii și a unui copil bolnav într-o boală terminală, dar care reușea să trăiască prin ceilalți, prin Liverpool și toată istoria asta pe mine m-a fascinat. Apoi am participat la un moment dat la un seminar la Budapesta legat de pariuri, Don't Bet se numea, inițiat de FIFPRO. Și acolo, firește că erau mai multe naționalități, printre care, evident, și englezi, irlandezi chiar. Eram invitați din fiecare țară câte un reprezentant, câte un pilon, un antrenor, un arbitru, directorul de integritate și sindicatul fotbaliștilor sau reprezentantul lor, unul dintre ei. Și m-am nimerit lângă tipul ăsta irlandez și am început să-i vorbesc despre carte și deci, mie mi s-a umplut gura de mândrie, îți dai seama, și inima, că nu-i venea să creadă că un tip din România și antrenorul ăsta îi spune despre istoria Irlandei, Angliei, al lui Liverpool, de unde a apărut You Never Walk Alone, că la început a fost Low Lies, The Field of Athenry. Sau Athenry, da. Sunt două cântece, deci You Never Walk Alone e separat, Fields of Athenry era o baladă care s-a transformat în peluz în Fields of Anfield Road. Știți ce am făcut aici? V-am dat un flavor de întâlnire de cenaclu, ca asta, dar ei nu sunt singuri aici. Aici există un cenaclu. Da, vine Remus Răureanu, mai vine Marcel Ivan. Cenaclu, pot să spun că a fost ideea mea. De ce? O fi fost, da. Ideea care mi-a venit după ce am aflat că totuși am voie să beau vin. Nu pot gori întregi. Dar eu mă autocondamnasem la abstinență și când am aflat din gura unui diabetolog că pot să beau vin alb, n-am nicio problemă, am vrut să mă reabilitez cumva în fața celor pe care îi sabotasem atâta timp, printre care avem Ionuș și Marcel. Ce beți voie aici? Și aici avem un singur fel de pecorino, da. Vinul de pecorino și cenacul pe care l-am fondat cu această ocazie câteva luni în urmă se numește cenacul pecorino. El teoretic se desfășoară miercurea, câtă vreme nu e vreunul din noi invitat la emisiunea de după amiază. Dacă nu, și ce facem în alte zi. Tu ce mănânci? Nu știu dacă asta e, m-am gândit vreodată ceva grisine. Special. Grisinele sunt la ordinea zilei. Da. Care apoi, se fac aici, să înțeleg. Pizza, vine imediat. Deci pizza este și da. Pastele. Da, sunt, da, că și data trecută cele la mai, pizza și mi-ai dat de la tine. Da. În opinie personală, sunt cele mai bune paste și cele mai bune pizze din București, dar nu de acum, de pe vremea când acest restaurant se numea Davero, da, nu da. Unico Vero. Da, da. Și dacă tot am adus aminte de Davero și de restaurant, trebuie să facem o scurtă referire și despre Șerban Popescu, da, fost polonist. Da, așa. E, prima dată când l-am întâlnit, cu figura lui impunătoare și structura imensă de poloist de națională și nu numai, ziceai, ai fi spus că este un tip rigid, un tip care impune nu neapărat respect, ci o autoritate din asta, inclusiv în relația cu dominatoare, inclusiv cu angajații. 1,90 m. Ceea ce este complet fals. Este o personalitate complexă și adaptabilă. Da, dar și un tip convivial. Da, apropo de ce vorbeam mai devreme, că se discută aproape orice. Și te frapează atunci când îl vezi prima dată, apoi îți trebuie, nu știu, 2-3-5 minute până să-ți dai seama de... Să mai spunem că noi intrăm aici cam ca la noi acasă. Na, acum au venit și grisinule, eu nu ți-a trebuit să plece, că mai râde. Hai. Da, nu-i de râs, e de plâns, nu. Hai. Va de retro. Nu fac așa mereu, no, no, din potrivă ei iau. Nu mă stârni, sunt rezistent. Asta da. Cum le face, pe loc? Da, mă, știu, sunt calde, termin. Da. Gata, termin. Da, am să mănânc morcov. Se mulțumim lui Ionuț Badea, a plecat în pripă. Da, a avut o treabă. L-ai mulțumit că a venit. Da. Eu îi mulțumesc și că m-a familiarizat cu locul ăsta și pentru prietenia lui care rodește în tot felul de întâmplări, pe la sala palatului, pe la meciuri, pe la întâlniri de cenaclu.
Și să spunem că ăsta este un loc pe care nu știu de ce nu l-am ales până acum pentru filmare. Mi se părea că e atât de în mine, încât probabil că vom fi făcut deja. Ta, da. E parte din viața mea, din des aici. Atenție, nu este un restaurant ieftin, trebuie să spunem. Da. Este un restaurant... Și bogat. Da, bogați. Și bogații plâng. Dar e un restaurant cu o bucătărie minunată, un restaurant în care Șerban, patronul, să spunem și asta, gătește tortul de ciocolată, deci ăsta e făcut de el. Și știu că odată am riscat și am mâncat jumătate de felie și este splendid. Confirm ce a spus Ionuț și despre paste și despre pizza. Eu pe vremea când încă nu intrasem în reparații, am mâncat aici ceva care se chema pizza tartufata și pe este. Dumnezeiesc. Nu vrei azi? Nu. Ce astăzi am să mănânc. Eu fie mănânc un carpaccio de spigola plus un pol la limone cu spanac, fie niște vită. O să văd, o să mă gândesc. Dar în orice caz, e un loc de vizitat, un loc, repet, unde spiritul convivial se poate practica, unde locul ca atare este o splendoare, este un loc care amintește... Asta e și frumoșel ca o păstaie. Continuați. Ești pervers. Și îmi părea rău că te-ai lovat și că te doare. Aoleu, chiar mă doare. Poate nu o să mai pară atât de rău. Dar da, recomand Unico Vero, strada Viitorului numărul 8, în zona Pieței Gemeni, în zona Vasile Lască. Foarte. Într-un cartier foarte, foarte aretos, liniștit, și nu avem vin în pahare pentru că azi este o duminică de lucru, nu bem, dar vom recupera la un moment dat. La noi toate duminicile sunt de lucru. Vă mulțumim. Noroc că recuperăm. Mulțumim. Vorbitorincii. Un podcast de Radu Paraschivescu și Cătălin Striblea.